Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving! The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! So no way! They so no way! They so no way! They so no way! Oh, da, boom, baby, we are so back. Boom, suntem live, seara de cripto, episodul 29 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, Bitcoin încă la 69.500, am lipsit un pic, aproximativ o săptămână și ce să vezi, nu s-a întâmplat mare lucru, sau s-a întâmplat, vom discuta imediat, deoarece s-au mai întâmplat câteva chestii, precum Bitcoin a urcat peste zona de 70.000 de vreo 3 ori și n-a putut să țină zona aia, chiar și dădeam niște tweet-uri, chiar dacă am fost un pic în vacanță, n-a putut să țină $70.000, s-a dus chiar în 71.800 la un moment dat și am zis gata mă, asta e, mergem la all-time high până mă întorc pe trecere, Ethereum peste zona de $4.000, nu s-a întâmplat.
Întrebarea e de ce? Nu, deoarece am văzut un influx major, 2 miliarde au intrat numai în ultimele, cred că 2-3 săptămâni în Bitcoin numai din partea BlackRock. Acum e întrebarea, intră în Bitcoin Spot sau intră doar în Bitcoin ETF-ul ăla și apoi se întâmplă niște mânării pe lângă, nu? Deoarece vom discuta și despre asta. Shorturile de la hedge fund-uri sunt la all-time high în momentul de față în ceea ce privește Bitcoin. Apropo de hedge fund-uri, s-a întors nebunul de Roaring Kitty, a făcut un live stream după ce a dat niște videouri de alea acum vreo 2-3 săptămâni, s-a dus GME la cer, acum a făcut și un live stream în care, ce să vezi, a picat GME. Câți oameni au fost la Roaring Kitty pe live? Aproximativ 650.000. Deci 650.000, de asta ați văzut și thumbnail-ul ăla, au venit să-l vadă pe Roaring Kitty, cum a zis aproape absolut nimic, a intrat cu mâna în gips, cu plete, cu toate astea. O să vă zic și părerea mea despre asta, deoarece omul nu este prost, face chestiile astea. Pentru cei care joacă poker sau au jucat poker în trecut, asta se numește, să zicem așa, a fi jucătorul, să zicem, mai prost de la masă și de fapt tu nu ești, adică tu te dai drept jucătorul prost de la masă, zici cum să pune cartea asta, unde dau și ofisele, chestii de genul ăsta și tu de fapt ești un master în tot ceea ce faci în jocul de poker. Cam asta face și Roaring Kitty în momentul de față. Faza e că pentru cei care au jucat poker știu că merge odată, 2 ori, a 3-a oară nu prea mai merge și cam i-a ajuns la final din punctul meu de vedere, dar vom discuta și despre asta imediat. Ce s-a mai întâmplat? Ce a mai lipsit? Deci Bitcoin sub 70.000 în continuare, 69.596. Am văzut dampul ăla de vineri, eram în avion și când să urc și în avion zic, m-a picat piața. Incredibil, dar ce să vezi, adevărat, se întâmplă de multe ori când merg cu avionul să pice piața în cap destul de rapid. S-a întâmplat și de data asta. Acum Bitcoin s-a ținut bine, Ethereum s-a ținut cât de cât acolo, altcoin-urile au picat destul de mult pe momentul ăla și le vom analiza imediat. Pare că lichiditatea încă este în Bitcoin în principal, apoi poate ceva Ethereum, vedem ce se întâmplă cu ETF-ul respectiv, că încă nu s-a primit aprobarea aia S1 în momentul de față pentru a putea începe tranzacționarea. Se fac mutări mari pentru Ethereum în momentul de față de pe exchange-uri, pe portofele, de pe portofele, pe exchange ați văzut vreo 120 de milioane, 150 de milioane și tot așa. Ethereum nu e peste 4.000, ceea ce trebuia să întâmple deja, de asta și titlul pe care îl vedeți pe thumbnail, era pe thumbnail, ceva e putred, nu? Deoarece tot influxul ăsta a venit în Bitcoin și n-a putut să urce. Îți dai seama cât seller sunt, nu? Dacă tot influxul ăsta a venit din partea BlackRock nu a putut să ducă Bitcoin peste all-time high, e ceva putred acolo și vom discuta imediat fix despre asta. Ce s-a mai întâmplat? Am văzut șomajul, șomajul a venit la 4%. Este motiv de îngrijorare, deoarece acolo mergeam spre zona aia, să zicem așa, mai hot pentru recesiune, nu? Dacă vedem șomajul peste 4, am putea vedea și sfera aia de recesiune. Desigur și mai multe chestii pentru a confirma o posibilă recesiune și tot așa, dar asta ar fi un prim semnal, nu? Acum, după cum a zis și Jerome Powell, el vrea să vadă mai mult timp șomajul ridicat, nu doar o singură lună, ca să poată să ia anumite decizii, adică să taie dobânda mai devreme, nu? Acum pare că 4% nu este wow, mergând de la 3,9 la 4%, dar dacă luna viitoare vine 4,1 și apoi 4,2 și apoi 4,3 și tot așa, atunci sunt probleme și vedem și încetinirea pe locurile de muncă, care ele au venit destul de bine, a venit încă în creștere, locurile de muncă adăugate în economia SUA. Acum, cum se adaugă ele, dacă sunt făcute din pic sau nu, dacă sunt făcute pentru Biden sau nu, asta rămâne de văzut. Am văzut că l-au arestat și pe ăsta, de fapt nu l-au arestat, l-au condamnat pe Trump, vinovat, l-au găsit vinovat în cazul ăla de evaziune fiscală sau ce a făcut el acolo cu pornostarul ăla, dacă nu știți, uitați-vă pe internet, i-a dat niște bani să tacă din gură la un moment dat, a făcut niște evaziune fiscale și mai multe, vreo 30 ceva capete de acuzare. Din punctul meu de vedere este în favoarea lui Trump ce s-a întâmplat, deoarece mare parte din oameni cred că încearcă să-l agațe înainte acum de alegeri și să nu lase să candideze, nu? Bun, deci cam astea sunt. Avem o săptămână foarte dificilă în față. Bine, nu neapărat dificilă, cât interesantă. Avem FOMC-ul miercuri, desigur o să avem un live epic de fiecare dată. Nu mai plec, gata, facem live-uri și cineva, Danieliță, gata, nu mai pleci în vacanță până când nu mergem din nou la all-time high și crești și altcoin-urile și toate astea. Nu mai plec, stau aici, ok? Să vedem ce se întâmplă mai departe. Vă zic și părerea mea despre piață, dacă s-a schimbat ceva sau nu. Vom analiza și altcoin-urile tot. Dar revenim la săptămâna viitoare. Deci avem FOMC miercuri, avem
avem și inflația CPI. Din SUA tot miercuri înainte de FOMC. Mai avem joi, nu? Acolo undeva 13, 12, 13 o să avem și merge-ul pe ASI cu FCI, AGIX și cealaltă, că nu vine minte așa, fac un merge, să zicem, pentru a face o singură monedă ASI, ceea ce nu s-a mai văzut niciodată până acum în cripto. Aia se va întâmpla joi. Am văzut că momentan Fetch nu prea a mers bine, ce Fetch, AGIX, nu Fetch, AGIX și mai era Ocean, așa, Fetch, AGIX, Ocean. Deci astea trei se unesc și fac o singură monedă care se numește ASI. Bă, a fost la dor de un live de genul ăsta sau nu? Ia lăsați pe comentarii, mie mi-a fost dor de voi, adică mi-a fost dor să intru la, mi-a fost dor să discutăm despre toate astea. N-am lipsit prea mult, cred că ultimul live când a fost miercurea cealaltă, deci vreo săptămână și un pic, să zicem așa, de pauză. Bun, la vot cu voi, zice Adam X. Băi, dacă nu v-ați dus la vot, mergeți la vot, pune ștampila pe ce credeți voi. E important să vă duceți să vă spuneți părerea, nu? Ca să n-ajungă, să zicem așa, în poziții de-astea mai înalte să vă reprezinte în Europa niște oameni pe care n-ați vrea să-i reprezentați. Așa că duceți-vă la vot, da? Dacă încă mai aveți timp, mergeți la vot. Cred că mai e încă timp pentru vot. Nu știu dacă se închide în România, cred că pe la 9 din câte știu eu. Dacă n-ați făcut-o, mergeți, deoarece e important să vă spuneți opinia, așa cum e, așa cum sunt candidații. Bă, unul e mai bun decât altul la un moment dat, nu dacă stai să faci o analiză. Ce s-a mai întâmplat? Pe MVX am avut un rag, am lipsit o săptămână, au început ragurile pe Multiverse X. Sigur, Multiverse X ca și ecosistem nu are niciun fel de vină din punctul meu de vedere. Chain-ul, bă, ce vină are Multiverse X că a făcut un rag pe ecosistem, nu? S-a dat, nu știu, 1000 și ceva de gold, ceea ce din punctul meu de vedere nu e mult. Gândurile mele clar merg la cei care au pierdut acolo e-gold-ul pe care l-au băgat, nu știu ce era, cred că ceva NFT-uri sau ceva din câte țin eu minte, care au fost mintate și tot așa, și a venit acest rug pool în care cei care au făcut acel proiect care era, nu știu, ceva bazat pe argint, aur, ceva de genul ăsta, am înțeles că mai a fost și la conferințe, nu știu. Eu nu am văzut niciodată, nici nu știam cine sunt, sincer să vă zic, adică habar n-aveam. Am auzit ieri sau, da, cred că ieri am auzit de ce s-a întâmplat. Foarte, foarte trist, dar n-are nicio vină, să zicem așa, Multiverse X, să zicem. Are vină cel care a făcut, nu, treaba asta, care a făcut acest drag, s-a pierdut peste 1000 de e-gold. Din nou, nu arată bine, din punctul meu de vedere, nu știu, cineva vrea să bage în roate, bețe în roate, să zicem așa, ecosistemului, cel puțin așa o văd eu, având în vedere că ragul ăsta, adică dai un rag pentru 1000 de e-gold, la asta am ajuns, adică îți dai rag pentru 1000 de e-gold, ăia sunt bani care poate să schimbe ție viața, 30 ceva de mii de dolari, nu? Că atât valorează în momentul de față. Vreo 3 ani să zicem că se face 100 și ceva de mii de dolari, dai un rag de genul ăsta în care poți să pățești nefăcut, adică poate să ducă lumea la poliție și mai departe și la un moment dat poate să ajunge la tine, știi? Și atunci e foarte nasol, că pe urmă poți să intri la pârnaie și multe alte chestii pentru doar 1000 de e-gold, adică na, nu mi se pare mult. Nu știu, mi se pare așa un pic ciudat ce s-a întâmplat, dar vezi, asta e. De aici tragi niște concluzii. Care sunt concluziile? Dacă tu îți pui toți banii tăi în chestia respectivă, orice poate să se ducă la zero, să zicem așa. Unele au șanse mai mari, unele au șanse mai mici, asta e. În orice investești, există acolo o șansă de risc. Când investești în chestii mai bune pe care le înțelegi, să zicem așa, șansele sunt mai mici să păsești chestii de genul ăsta. De asta trebuie să ai două tipuri de portofoliu, trebuie să ai portofoliu de bază în care acolo, bă, îți faci o analiză. Și asta e, numai nu-și faci analiză, trebuie să stai să faci analiză. Știu că schemul ăsta a fost un pic mai elaborat și era un pic greu să-ți dai seama, să zicem așa, dacă e ceva acolo de schem sau nu. Am înțeles că a fost un pic mai elaborat decât restul. Au mai fost și pe Multiverse X destule. Noi ne uităm la astea deoarece sunt puține, nu? Dacă te uiți pe Solana, acolo cred că e unul în fiecare zi, cel puțin. Deci, na, asta poate să-ți dea și faptul că pe Multiverse X încă n-ai un demaraj mare pe ecosistem, nu? Când se duce vorba imediat după un singur rag. Ragurile au mai fost și pe Multiverse X în trecut, dar au mai fost și pe alte chain-uri, inclusiv Solana, inclusiv ETH, inclusiv BNB Chain, inclusiv toate celelalte, ok? Dar din nou, trebuie să ai un portofoliu de bază și apoi un portofoliu de risc. Bă, un portofoliu de risc poți să-ți iei tu monede la care zici, băi, nu înțeleg pe asta, nu știu exact ce faci, nu știu dacă performează sau nu performează, dar uite, pare că mi se pare interesantă. Hai să bag aici, nu știu, un portofoliu
portofoliu de risc. Are portofoliu de risc, mai ales pentru începători, nu trebuie să depășească 5% din portofoliu total, nu? Asta ca să poți să fii ok, să nu zici, mamă, mi-am băgat banii acolo și am pierdut sau chestii de genul ăsta. Pe urmă vii și te plângi, mamă, tot ecosistemul este un, nu știu, să dau raguri și este un scam și tot așa. Nu, păi îți dai seama, da, știu că doare când îi pierzi, îi bagi acolo, ai încredere și zici, mamă, se întâmplă chestii. Cel mai bine e să îți faci research-ul tău, nu te mai uita la X, Y, Z, că a zis ăla, că face ăla, că nu știu ce, bă, fă-ți tu, mă, research-ul, ai auzit ceva, fă-ți research-ul tău, uite dacă îți place ție ce ai văzut acolo, după ce stai o zi, 2, 3, 4, te uiți, analizezi, faci, pe urmă zici, bă, ok, hai să zicem că merită 1%, gata, mă, punem 1%, că să duce la 0, niciun fel de problemă, ok? Dar asta e, dacă nu aveți acest risc pe care să-l înțelegeți de la început, poate multă lume nu vi-l spune și zicem, mamă, bagă n-aia, bă, există risc când bagi, investești în ceva, există risc mai mic, nu? Dacă tu ești investor cu risc căzut, nu bagi n-ai bani în ceva care de-abia s-a lansat, dacă ceva, nu știu, foarte speculativ, foarte bagi tu în ceva ce mai fost aici de ceva timp, nu știu, un Ethereum, un Bitcoin, ceva, un BNB, ceva în care ai șanse mai mari să îți dea banii cât de cât stabil, să nu fie așa un dump masiv, cum ai văzut vineri, a venit dump minus 15, 20, 25% pe altcoin-uri, Bitcoin minus 1%. Adică trebuie să-ți înțelegi profilul un pic de risc. Bum, am intrat tare, ați verificat și butonul de like, zice aici Smoke Black, dacă sunteți special, mi-a fost dor de voi, dacă sunteți special, lăsați un comentariu și imediat le citesc. Hai cu like, cu comentariu, zice Ciprian Crypto. Multă lume zice că o să fie o vară plictisitoare, în punctul meu de vedere nu, mai ales săptămâna viitoare nu o să fie plictisitoare deloc. Apoi avem monedele stabile, care vine reglementarea mică pe 30 acolo, am și scris pe Twitter, sper că sunteți la mine pe Twitter sau pe X, cum vrei să ziceți, Real Daniel Niță mă găsiți. Despre asta deoarece mulți bagă frică, domnule, gata, se ne iau monedele stabile, mă, nu mai există monede stabile, mă, bubuie USDT-ul, bubuie USDC-ul, bubuie toată, scoateți tot în cripto, în sus și în jos, bă, astea sunt pentru oameni, să zicem așa, mai începători, care pun botul imediat să sperie, imediat, le tremură mâna când audă stablecoin-uri de mic, le tremură mâna pe telefon, ce nu mai pot să-l țin, ce e asta, mă? Ce e asta? Adică nu poți să ții toți banii în stablecoin-uri, că asta ar fi o demență, știm foarte bine și m-am zis asta din trecut. Dacă faci asta, ar trebui să diminuezi, să zicem așa, riscul pe care l-ai în stablecoin. Sau dacă ai stablecoin, bă, pune, să zicem așa, mai 2-3, de astea mari, că nu pică toate. Și oricum, asta cu USDT-ul că pică, mama, dar n-am văzut-o din 2017. Din punctul meu de vedere, ce se poate întâmpla pe partea de USDT, USDC, e să nu le mai poți folosi și să trebuiască să treci în altele, fie în euro, nu știu, în Binance sau unde le ai tu, fie în altele, să le scoți de acolo, știi, că nu o să zică mamă, nu o să zică Binance, gata mă, USDT-ul de mâine nu mai există, banii pe care i-ai în USDT s-au dus. Nu, îți dai seama că nu, să te lasă să treci în alt stablecoin, cum am mai făcut și cu alte stablecoin pe care au fost la ei pe platformă, cazul BUSD. Cred că USDC are șanse mai mari și am mai zis să-și ia licența probabil, deoarece are backing, are spate, știi ce zic? Adică are BlackRock în spate, Circle, alte chestii, deci are șanse mai mari, are intrări mai mari, să zicem așa, și apoi și USDT-ul încearcă. Problema e că ăștia de la Uniunea Europeană vor să aibă backed 1-1 cu moneda stabilă dolarul în banc. Adică dacă ei au 1 miliard de USDT, trebuie să aibă aproximativ 600-700 de milioane 1-1 backed. Aia e problema lor în mare parte, din câte am mai citit eu și m-am informat și am vorbit cu oameni care sunt destul de aproape de ce se întâmplă cu mica, ok? Deci asta e problema majoră, că iau undeva la 50% sau 60% și ăștia vor 70-80%. USDT-ul, adică Tether, compania Tether, mare și în alte părți, de exemplu, nu știu, în bonds sau în equity sau în alte zone, știi, ca să nu cumva, dacă dă o bancă faliment, nu? Cum s-a întâmplat, ați văzut cu USDC-ul, în care au avut tot în banca aia americană care a dat faliment și apoi s-a depeguit, s-a dus la 0,5, dacă țineți minte 0,6 cazul ăla, eram acolo, știți foarte bine, cu voi, în tranșee în momentul ăla, dar asta e riscul pe care asta a zis eu de la Tether, că dacă ai tot, să zicem așa, în USDT, dacă se întâmplă ca banca aia să da faliment, s-a terminat, păi i-ai pus capac la USDT, că nu mai poți să facă niciun fel de backing. De asta, din punctul meu de vedere, da, e bine să mai ai și în alte, asta nu neapărat doar 1-1 cu ST-ul, trebuie să ai și în bond și în chestii mai stabile, nu foarte speculative, să zicem așa, în chestii mai stabile e ok. Și asta zicea și el, că dacă are în bonds,
care ar fi problema să aibă în obligațiuni, deoarece ele sunt garantate de stat, nu? Adică n-avea ce să se întâmple acolo. Așa, banca nu prea îți garantează mai mult de 100.000, nu știu, 1.000.000, depinde de bancă în parte. Și eu îl înțeleg. Acum mai e o problemă. În Europa, bă, e foarte greu să-ți faci cont că asta mai vor și ei. Vor să ai împărțiți banii la 7-8 bănci, ok? Atunci am mai vorbit cu oameni care sunt foarte aproape de mica. De 7-8 bănci în Europa să ai împărțiți bani, adică aia 60-70% pe care ei ar trebui să ia 1 la 1 pe cu dolarul sau cu euro sau whatever, așa, ar trebui să fie împărțiți în 6-7 bănci. Că, dacă dă faliment, ne revenim la cazul principal, să nu dau toate, nu poate dă una, poate dă două, poate dă trei. Acum știți foarte bine cât de greu e, mai ales cei care încercați să construiți ceva în Europa, să-ți deschidă o bancă un cont. O bancă, când aude de cripto, papa, la revedere. Câte conturi mi s-au închis mie și tot așa și eu nici măcar n-am făcut, să zicem, companie, să fac ceva cu bani în cripto sau să tranzacționez cripto prin companie, în niciun caz. Bă, dar e greu să tranzacționezi și cripto prin companie. E greu să faci un cont. Da, 7, înțelegi? Deci sunt niște lacune acolo destul de grele, de asta nu și-a putut lua nici USDC-ul, nici USDT-ul momentan licența. Asta ar însemna că după data de 30 ele nu mai sunt reglementate, nu mai sunt monede stabile reglementate. Ce a zis Binance? A zis că ei o să țină încă pe spot, chiar dacă ele sunt nereglementate, o să le țină în continuare și USDT și USDC. Le țin așa degeaba? Nu. E doar o perioadă de tranziție, probabil a fost o înțelegere acolo undeva la mijloc. Desigur, Binance unde mai are loc în momentul de față, doar ce în unele țări nu mai activează. Da? De exemplu, Olanda nu mai activează Binance momentan, că și vor lua licența la un moment dat, vedem. Am văzut că în Belgia s-au reîntors, după ce au fost banați s-au reîntors, adică se poate. Dar ei au zis că nu le delistează de pe exchange, de pe paritățile spot. Pe futures vedem ce se întâmplă acolo, dacă e vreo problemă sau nu pe futures sau de le delistează sau nu, rămâne de văzut. Au zis că nu o să mai poți să faci, de exemplu cu FD, USD ăla sau cu UST, dacă vrei să mintești ceva, de exemplu nou ăsta proiect care vine acum pe Binance, nu o să mai poți pe launch pool sau alte de-astea, chestii pe care le mai au ei acolo, dar au zis că nu le delistează, ceea ce e bine. Acum, tu ce trebuie să faci ca user? Eu zic ca user, n-ai atât de multe chestii de făcut. Nu-ți ține atât de mulți bani, toți banii tăi în monede stabile. Dacă ții, bagă în USDT, USDC, nu e sfat financiar. Dacă vrei să ții, eu n-aș ține extrem de mulți bani, eu țin doar ce tranzacționez în mare parte în monede stabile, dar cred că impactul este un minim pentru user, deoarece el va fi forțat fie să tragă în altă monedă stabilă, fie să-și retragă bani. Cred că astea vor fi cele două cazuri. Dacă se va întâmpla, să zicem ceva, nu neapărat să piardă bani, cum mai auzit pe internet, mamă, pierdem banii, gata, retragem tot, nu știu ce. Nu, aveți, adică faceți și voi research-ul vostru și uitați-vă la asta. Nu mai încercați să puneți botul la orice titlu, gata, click, apăsăm butonul. Încercați și voi să fiți echilibrați. Echilibru ați văzut. Vă uitați data tip la canalul ăsta. Poate unii sunteți noi, dar echilibru câștigă. Fie că e echilibru cum investești, fie echilibru cum pui o problemă, cum te uiți la o problemă, cum rezolvi o problemă. Întotdeauna trebuie să ai echilibru, nu trebuie să te lași dictate de emoții niciodată, ok? Niciodată trebuie să ai doar decizii reale, normale. Ați văzut cu FTX. M-am zis, bă, retrageți-vă banii de acolo deoarece este nasol. Sau în alte cazuri, cum mi-am retras tot de pe, să zicem așa, exchange-uri, până când am văzut ce s-a întâmplat. Da? Și mi l-am retras pe Ledger Trezor. Încă am mare parte pe Ledger Trezor, deoarece acolo trebuie să stea, nu? Dacă ținem banii noștri, ce să-i ținem neapărat pe exchange-uri? Când putem să-i ținem, să avem cheia noastră privată. Deci aveți și Ledger Trezor și toate astea. Aveți linkurile și în descriere. Bun. V-a fost dor sau nu v-a fost dor? Vorbim până mâine dimineață. Stăm aici, analizăm pieța, Bitcoin, bă, nu s-a întâmplat nimic, nu știu, 69.006. Mie încep să cred că voi nu aveți bani deloc puși în Bitcoin sau în Ethereum sau în ceva, să zicem așa, care a performat, ceea ce e ciudat, nu? Poate aveți doar expunere pe altcoin-uri, ceea ce nu e atât de bine. Dacă ai doar expunere pe altcoin-uri, intri în categoria de profil de risc, să zicem, median spre high, a zice mai mult spre high, depinde și ce altcoin-uri deții, să zicem așa, fără Bitcoin. De asta poate mulți dintre voi nu vă știți profilurile de risc, ceea ce din nou nu este bine. Dacă tu ai un profil de risc căzut și deții toate păcănelele de pe locul 1500 și te aștepți să faci și nu faci, păi îți dai seama că e complicat, nu? Când tu ai profilul de risc ridicat, atunci se poate întâmpla o volatilitate de aia foarte nasoală. Dacă tu nu știi să o ții volatilitatea aia, te neorocește la creier, știi? Asta zic. Apă și flotări, baby, apă și flotări cu energie, îi dăm înainte aici până la final, gata toată
lumea, să panichează mai repede lumea decât s-a panicat la 15.000, e incredibil. Deci când era Bitcoin 15.000, 16.000, 17.000, atunci lumea nu era atât de panicată cât e în momentul de față, sau nu știu, tristă, sau băi, Bitcoin e 69.703, Ethereum, mai vorbit despre asta, Ethereum e aproape 3.800, 3.700 de dolari, era, nu știu, 1.000, 1.200, 900, a fost la un moment dat, acum e aproape 4.000, nu? Se duce spre 4.000 de dolari și altele, Solana era 10 dolari, acum e 100 și ceva, desigur mai sunt și unele care nu au performat deloc și că acolo e durerea, nu? Dacă te uiți la, nu știu, Polkadot, Multiverse X, de exemplu, e-Gold sau altele, astea n-au mișcat prea mult, cu toate că și ele sunt up din bottom, numai că mulți n-au, să zicem așa, au fost prinși poate de prea sus în ele și acum așteaptă creșterea respectivă, care ea poate să vină, dar poate să dureze o perioadă până când vezi acea echilibrare. Doar ce am văzut acum că în mare parte din se duce în aceste meme coin-uri care le listează tot felul de influencer, să zicem așa, wannabe. Și asta poate să și pună meme coin-urile, bă, nu sunt toate zrele, am mai discutat despre asta, depinde de meme coin. Dar ați văzut ce se întâmplă pe Solana și ați văzut acum ce au ieșit toată lumea, toate vedetele vin să, majoritatea dintre ele ce fac? Sug lichiditate, ați văzut cu GME. Bă, unul n-a zis nimic de GME când a început să, deci 2 ani a fost liniște totală. E fix ce se întâmplă și în cripto. Când e bull market, toată lumea e aici, toată lumea mănâncă din felia de pizza, toată lumea mănâncă din tort, vine bear market-ul, nu-i mai vezi, pur și simplu nu mai auzi de ei. Așa și cu GME. A crescut GME 2020-2021, toată lumea, GME, poră, nimic, vreo 3 ani de zile, liniște, GME a picat, nu știu, 90 ceva la sută, bla, bla, până și Rory Kitty a vândut, deoarece avea vreo 200 de milioane băgate acum recent, ceea ce înseamnă că a vândut ceva din topul respectiv, nu? Asta era clar. Și acum când a început să crească și când a venit Rory Kitty, toți influencerii au venit acum că ei sunt cu GME până la moarte. Astea sunt pentru masele astea de oameni care consumă fix content ăsta, știi? Brainless, adică îi zici, apăsă butonul, îi zici, stinge butonul, adică înțelegi ce zic, dar asta e. O să vezi ce s-a întâmplat pe live la Rory Kitty cu 600.000 de oameni. E clar că el a atins ramura asta, să zicem, din retail, pe care n-am mai văzut-o, să zicem, de ceva timp, deoarece retail-ul, te uiți la Rory Kitty, că acolo e retail-ul ăla, să zicem, de bază, care nu-și pun întrebări când investești. Apasă butonul, ce întrebări? GME, a zis GME, gata, apăsăm GME. Și pe urmă vin și ceilalți influenceri, așa să zicem, de carton. Unii n-au niciun fel de legătură cu cripto, unii au zis și nasoarele de cripto în trecut, că se duce la zero, acum au revenit, că ei fac, că ei drag, nu știu ce, băie, numai dacă te uiți să vezi la ce nivel, să zicem așa, a ajuns, nu știu, prostia, dar dacă te uiți în cripto, bă, parcă nu e așa rea, dacă te uiți la partea de trade fight din acțiuni de penny stonks, mamă, acolo mi se pare nebunia curată, deci ce ai văzut la Rory Kitty, mare parte din ăia sunt băgați numai, nu știu, GME, da, astea micuțe, da alea, știi? Auzi, erau 600.000 de nebuni. Pe cripto încă nu vezi asta, adică dacă vine ceva, face și un live streamer mare, adică un live streamer mare, bă, nu știu dacă trece 3, 4, 5 mii pe live, pe un live de ăsta, wow, adică dacă vine, să zicem, pe extern, nu zic pe România, că noi pe România aici stăm destul de bine, adică avem peste 1000 de persoane constant pe acest live, dar în general, adică ea de pe 3 fight sunt și mai degenerați, ca să zicem așa, din degenerare în degenerare. Și asta zic, câți dintre ăștia chiar fac bani, chiar îi păstrează, chiar fac ceva cu ei mai departe? Vă zic eu, foarte, foarte puțin. Doar ce intră pe mentalitatea aia, bam, click, cumpărăm, numai așa, că a zis ăla, că a făcut ăla, că nu știu ce, că a adresat ăla, nu știu ce. Și analizăm și psihologic pe Rory Kitty dacă vreți, adică e destul de clar că omul știe ce face, adică vi se pare așa prostuț cum intră, uite, îl căutăm dacă vedeți aici. Dar nu este, imediat mă uit aici, Rory Kitty. Okay? Nu este, v-am zis, fix ca jucătorul ăla de poker care zice, cupă, ce e aici, ce dăm cartea asta, ce e chintă, nu știu ce e asta, adică se face că nu știe ce face, înțelegi? Dar de fapt el este un mastermind și face chestia asta de multă vreme. Dar hai să ne uităm un pic aici, 2,3 milioane vizualizări cu 2 zile a făcut. Ne uităm un pic aici, uite-l, deci ăsta e, ok? Deci așa a intrat, stai vedem când, momentul când a intrat, asta mă interesează. Așa, stai că dăm aici ca să vedeți. Uite, deci ăsta este idolul. 600 de milioane. Bă, ar trebui să intru și eu la fel, știi? Ok, probabil în câțiva ani de zile așa o să mă vezi ca Rory Kitty, nu știu, mai șurtez ceva, mai dau long la ceva, mi-aleg o singură criptomonedă și o pompez pe aia la infinit. Deci așa, când intră, ăsta este idolul. De ce? Ce a făcut el? El în 2020, acum nu știu ce conexiune are băiatul ăsta, că v-am zis, prost nu este, ok? Deci prost nu este. Vă uitați la el așa, el doar
Îți dai seama că intră așa pentru că el a avut 200 de milioane long. Și ce ziceau ăștia? Bă, 200 de milioane long, el manipulează piața. Și acum cred că va fi dat în judecată și anchetat. Sau dacă nu va fi dat în judecată, îl va ancheta, să zicem, nu știu, aia din America, autoritățile din America. Asta, probabilitate foarte, foarte mare. Deoarece cine controlează și manipulează piețele în SUA? Păi doar politicieni, ăștia mari, știi, companiile, ăștia mari. Nu băiatul ăsta, înțelegi? Și când îl manipulează ei, îți dai seama că probabil o să o pățească. A intrat așa ca să zică, bă, păi cum adică manipulează băiatul ăsta piețele? Ăsta? Ăsta de aici? Ăsta manipulează, uite la el. Ăsta manipulează piețele. Și da, le manipulează, tata, a manipulat GME la cer și în jos. Dar din nou, joacă un rol bun. El nu este prost, ok? Keith îl cheamă. El nu este prost deloc, el doar joacă rolul ăsta, ok? Și joacă retail-ul, joacă hedge fundurile, joacă tot. Bă, nu e rău, adică mare respect pentru ce face, pentru că poate să facă asta. Mi se pare incredibil, doar o singură persoană să poată să aibă un impact atât de major pentru prețul unei acțiuni, ok? Care se tranzacționează pe New York Stock Exchange. E noaptea minții, e incredibil, dar se întâmplă. Dar nu puneți botul, el nu este prost, ok? Băiatul ăsta de aici nu este prost, știe exact ce face, știe exact cum intră și de ce. Acum, cei care se uită la el, îți dai seama, deci cei care se uită la el când îl văd așa, bă, le place, e fix chestia aia. În 2020 a fost, ca asta e, să revenim la așa, cine e Roaring Kitty. În 2020 el a dat tonul la acea chestie în care a dus la lichidarea multor poziții de short a multor hedge funduri. Asta în 2020-2021, când mulți retailer pe Reddit au intrat să dea long la GME. Că a dat Roaring Kitty, a zis, bă, uite, am găsit niște hedge funduri care sunt short pe GME. Ce ar fi să le lichidăm? Ding, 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 ding. Ce ar fi să le lichidăm? Și de atunci a plecat mișcarea asta, știi? Și el de atunci a rămas o legendă. Și încă este o legendă. Și desigur el n-a mai dat niciun tweet. N-a mai făcut niciun live 3 ani. Deci asta a fost manevră, îți dai seama. El a gândit-o. Bă, nu mai zic nimic. 3 ani. Aștept din nou să pice GME de unde a fost, nu știu, $100-200. Și din nou în zona de 20, care era o zonă bună de stupor, și de acolo încarc bagajele și încep să dau niște tweet-uri. Îți dai seama, încarc bagajele, că asta și făcut, și încep să dau niște tweet-uri, nu? Acum o să fie greu să-i facă ceva, nu? Că ce-a zis? Bă, a pus niște videouri. Să duc în justiție, băiatul ăsta a pus niște videouri și s-a dus acțiunea la cer. Păi ce poate să facă, nu? Sau zice, uite, a intrat pe live și a picat acțiunea. Păi uite, ăsta e. Crezi că în justiție ăsta e băiatul. Deci ăsta e. O să duc și în justiție, zic, păi el a făcut, el a manipulat piețele. Cum să manipuleze ăsta, mă? Uite-te la el că nu știe să zică două cuvinte. Și asta zici pe live-uri, nu prea multe, adică și că nu mai știu să fac asta, adică el pare prostuție. Fix v-am zis, ca jucătorul ăla care joacă poker de 10 ani și să dă prost la masă. De fapt, el știe exact ce face și e calmea. Dar vedem, nu-i merge de mai mult de 3 ori. Asta e cam ultima, din punctul meu de vedere, care o să-i meargă. Vedem mai departe. Acum, el putea să fie miliardar, nu? Dacă ajungea la vreo $70-80 GME, putea să fie miliardar. Băiatul ăsta de aici pe care îl vedeți încă ține acele poziții pe care le-a și arătat mai devreme aici și chiar a și pierdut pe live-ul ăsta vreo 50% din poziția respectivă, numai ca să arate că, bă, el, domnule, nu manipulează nimic, că uite, a și pierdut bani, știi, adică, bă, prost nu e, are sigur un avocat super tare, are oameni pe lângă el super tare, nu știu dacă are vreo legătură cu hedge fundurile, a zis că nu, dar mă îndoiesc, eu zic că are ceva legături prin zona asta. Bun, e film și pe știu că e film, îți dai seama, bă, e legendă, ce, dar prost nu e, asta vreau să vă zic, prost nu este. Acum cei care se uită, îți dai seama, acolo e retail-ul, aia 600.000. Au fost coși de pe unde au fost, bă, Roaring Kitty, s-a dus ăla, i-a zis ăla la colț, vine Roaring Kitty, intrați toată lumea pe live, vine Roaring Kitty, au ieșit maimuțele, îți dai seama și tot așa. Dar acum, întrebarea e, ăștia care s-au activat acum, rămân sau nu? Asta e întrebarea. Din punctul meu de vedere ar trebui să rămână și ar trebui să fie destul de bullish. Deoarece Roaring Kitty i-a activat pe ăștia să acum să uită la GME și pe ori mai aud și de cripto și de altceva, adică și de partea asta mai speculativă și ar putea să înceapă nebunia și ați văzut imediat după ce s-a întâmplat. Tate și alții, vedete și nu știu, au început și ei cu manipulările pe meme coin, că nu mai poate să-l manipuleze, îți dai seama. Ok? Dar nu, mare grijă la asta, ok? Mare grijă. Nu zic, bă, dacă vreți, dați puternic, dar cu portofoliu de risc. Dacă voi credeți că vă găsiți vreun ceva acolo, dați puternic, dar din nou, nu păcați banii voștri în ceva ce nu înțelegeți, în ceva în care poate să fie manipulat, un meme coin. Nu zic să nu vă jucați dacă vreți neapărat cu ele, dar din nou, trebuie să știți în ce și cât faceți și când faceți asta, ok?
Bun. Ce-a mai pierdut? Spuneți-mi voi dacă a mai pierdut ceva. Deci Roaring Kitty, Bitcoin peste 70.000, Ethereum încă suferă, încă n-a primit ES1, șomajul, Multiverse X, am văzut acolo ce s-a întâmplat, un rag de vreo 1000 și ceva de e-gold, altcoin-urile au scăzut, e-gold s-a dus înapoi la 32 de dolari și multe altcoin-uri sunt în căderi, Bitcoin stabil încă, Ethereum cât de cât stabil și el acolo, BNB-ul all-time high, bă, mai țineți minte cât strigau, erau mulți, scodu tot în BNB, vindem să duce la zero, bla, mai țineți minte? Țineți sau nu mai țineți minte? Ce faduri erau cu BNB? Uite, acum BNB este a doua monedă, să zicem așa, majoră după Bitcoin care a făcut all-time high, ca preț, nu excludem Solana care a făcut la capitalizare, să zicem așa, de fapt nu dacă era, scotea inflația și tot așa, nu, la preț, BNB-ul a fost a doua, deci am avut Bitcoin și BNB, asta am avut până acum, deci BNB-ul a doua. Eu încă am BNB, încă farmez și următorul proiect cu BNB mi-a adus destul de mult. Clar, am vândut jumate din BNB în Bitcoin și a fost o decizie foarte, foarte bună pe care am luat-o când BNB a spart un nivel de suport. Încă n-a revenit peste 0.12, peste nivelul ăla foarte, foarte important de suport unde am vândut acei 50%, dar sunt ok cu ce a mai rămas. Stau foarte, foarte bine. Bine, eu în BNB am intrat la 15 dolari, la 20, 25, tot așa, am vândut și la 600 când s-a adus prima dată, am mai recuperat un pic la 200, 180 și mai aveam niște buy-uri mai jos, adică mai aveam buy-uri sub 100 dolari care nu au fost atinse, mai aveam chiar și 130, 140 pentru BNB, destul de aproape. Dar știți foarte bine că mulți au shortat zona aia, v-am spus că nu pică sub 180 și nu văd eu sub 180 cu ochii mei să stea acolo sub 180, bă, din punctul meu de vedere încă nu e un breakdown, adică ca să e valabil ca să poți să te duci la celelalte zone de mai jos. Am și ajutat deja din BNB la all time high să fie primit și iubit, BNB zice Claudiu Drăghici, bă, ar putea să mai meargă, adică s-a ținut foarte, foarte bine. Vezi, s-a dus CZ la pârnaie, a început CZ acum vreo 5 zile, cred că, i-a început mandatul de pârnaie, 4. Cel mai mare holder de BNB este în pârnaie. Ați văzut cât de bine a mers lui FCSB, care era Steaua București înainte când Gigi a fost la pârnaie, cu Gâlcă, dacă țineți minte, campionate după campionat. A ieșit Gigi, s-a terminat. Așa și cu, bine, nu putem să comparăm, îți dai seama că CZ e creier. Și Gigi e creier, clar, îți dai seama, dar are și el plăcerea lui să joace cu FCSB-ul, să zicem așa, ce vrea el, ce schimbări să facă el, că dacă lăsa un antrenor probabil era mult mai fericit în momentul de față cu ce trofee are și tot așa, pe el nu-l interesează. Dar din nou, același lucru, a intrat cel mai mare holder de BNB la până 4 luni, stă până în septembrie-octombrie în zona respectivă. Deci e clar, uite, și acum BNB a făcut all-time high. Apropo de fotbal, posibil să ajung și la euro, ați văzut ce s-a întâmplat, 2 egaluri 0-0 și gata, domnule, a căzut pământul pe noi, ați văzut, mă? Deci înainte când eram campioni în amicaluri, eram forță, gata băieții, că priori le dăm, ajungeam la turneul final, nimic. Bă, amicale, pe mine eu dau 2 lei pe amicale, poate să fie Malta, Liechtenstein, să luăm și bătaie, nici nu mă interesează, să jocuri de pregătire. Dar românii, asta și ți arată, bă, românii n-au niciun fel de răbdare, nu știu, creier, ceva, da, mă, 0-0 cu Liechtenstein, am înțeles, dar e amical, sau 0-0 cu Bulgaria, e amical, nu ne interesează, nu interesează să testăm jucătorii. E test, adică pur și simplu te jucători. Ăla, vezi dacă merge sistemul ăla și tot așa. Până mă interesează ce se întâmplă în primul meci cu Ucraina și mai departe, știi, nu mă interesează ce se întâmplă în amical, că în amical am fost noi campioni, am bătut Germania 5-1 cu gol pleșan, cu scăriță, chestii și pe urmă am făcut nimic. Deci din nou, nu ne interesează asta, vezi, asta și mentalitatea, bă, mentalitatea asta, care nu putem scăpa de ea în niciun fel. Bă, s-au dus băieții acolo, susține-mă până la capăt. Adică aia e, s-au dus așa ăștia cum sunt, ce vii și ții, nu știu ce. Ce prostie asta, ok? Asta e, dacă suporterul nu poate să schimbe mentalitatea, cum poate să schimbe jucătorii mentalitatea când suporterul nu schimbă mentalitatea? Așa și pe cripto și se întâmplă ceva, gata, mă, un rug pull pe Multiverse X, tot ecosistemul e praf și varvăză. Nu zic că toate lucrurile sunt bune pe Multiverse X, în niciun caz și am discutat, dar sunt și lucruri bune și lucruri mai puțin bune care se întâmplă. Am văzut un lucru bun, a răspuns Beniamin, cred că lui Bele Micnea, ceea ce lipsea. V-am mai zis că lipsea ceva, lipsea această chestie de umanitate din partea leadership-ului, să zicem așa, Multiverse X și am văzut că a răspuns. Nu mai țin minte, stai așa să ne uităm un pic aici, ceea ce e bine.
Ok, e bine, doar ce din punctul meu de vedere asta lipsea. Mai ales pentru comunitatea din România, bă, măcar o dată pe an, știi? Dă și tu un tweet. Cuiva de aici care a stat în ecosistem și a ajutat la ecosistem și așa. Dă și tu acolo un tweet să știe comunitatea că ești aproape, cu toate că tu vrei să duci internațional și tot așa. Bă, o dată pe an, de 2 ori pe an, dă și tu acolo și uite că văd că s-a întâmplat. Mergem la Bele Mihnea, stai așa că am văzut aici, rapid. S-a întâmplat, asta lipsea, bă, asta e bine și asta trebuie să vedem mai mult, ok? Asta trebuie să vedem mai mult, dar imediat să găsesc eu aici dacă mai găsesc acest tweet. Unde e tweet-ul? Nu știu dacă era de la Bele, cred că de la Bele Mihnea era, dar nu mai știu unde. Nu mai știu unde, dacă are cineva tweet-ul, poate nu mai e. Bun. Nu știu, nu mai văd, pur și simplu. Știu că zise el ceva despre Multiverse X Ecosystem. Uite, cred că ăsta e. Da, asta e gata, l-am găsit aici. Asta că mulțumesc Multiverse X pentru ce ai făcut pentru România și asta am zis de mai multe ori, adică eu, personal. Această postare nu este sponsorizată, nici la Vărjeal nu este făcută. La Binance Campus am avut ocazia să vorbesc cu KOs din Cehia, Slovacia, Ungaria, Lituania, Croația, Ucraina. Apropo, n-am ajuns aici, am fost în vacanță. S-a dus Melissa și ne-a reprezentat cu succes la Binance Campus. Ați văzut la ea pe Twitter și o să facă și un video săptămâna viitoare. Puteți să-l vedeți pe precedentul pe care îl găsiți tot la mine pe canal. Lipsa unui proiect de succes în țara lor face munca lor și mai grea după că este deja. Adică, Cehia, Slovacia, Croația, Ucraina, Rusia, whatever. Bă, n-au un proiect ca al nostru, Multiverse X, care s-a dus în top 100. N-au. Noi am avut unul care s-a dus în top 100, numai că top 100 a fost și în top 50. Și apoi a picat de acolo mult hate, eu îl înțeleg, adică înțeleg. Oamenii au cumpărat la 500 $, 4, 3, 200, au speranțe destul de mari, mai ales pentru preț. Poate nu le place nici ce s-a întâmplat în ecosistem, poate nu le place nici leadership-ul atât de mult, dar pare că lucrurile ușor încep să se îndrepte spre zona bună și aici, să zicem așa, sper că și-a dat seama și Beniamin și cei din, să zicem așa, din partea asta de leadership de aici. Știu sigur că Lucian a dat aici. Lucian a dat sigur, dar cred că a dat și Beniamin, dar cred că a dat retweet el, stai așa. Deci chestii de genul ăsta eu zic că le-au lipsit, adică pur și simplu comunitatea din România, bă, s-a simțit abandonată, zic că nu e așa. Deci zic că nu e așa, adică ziceți-mi voi pe cea dacă nu ăsta a fost feeling-ul, nu din partea, să zicem așa, echipa overall, ci din partea leadership-ului mare parte, care n-au mai avut, așa să zicem, ieșiri de heart to heart către comunitate. Asta din punctul meu de vedere a lipsit. Și uite, un comentariu de genul ăla, să vedem dacă a dat și retweet, știu că a dat și retweet, imediat mă uit aici la, da, uite. Vezi? Kind words, thank you for sharing. Bun, și chiar în română a dat aici în tweet. De ce e important? Păi mare parte din comunitatea Multiverse X încă este românească. E românească, franțuzească și mai e ceva, nu știu, Coreea sau ceva. Adică, aia e baza e românească, știi? Și trebuie să ai acea comunicare. Bă, asta îmi place. Deci așa, da, adică vă dați seama că am mai avut take-uri în ceea ce privește, să zicem așa, Multiverse X și tot așa. Nu din motive, unii au zis, mamă, ești hater pe Multiverse, în niciun caz. Bă, mie mi-ar plăcea, cum a zis Mihnea, să crească, România să fie în top 50 în continuare, Multiverse să se întoarcă în top 100 acum că e pe 100 și ceva, așa, ca să ai vizibilitate, te duci în afară a România, nu știu ce, cum i-a fost Hagi, de exemplu, Hagi, România, Hagi, te duci în Turcia, Hagi, te duci în alte zone Multiverse X, ok, gata, știm, știi, de genul ăsta, adică ne mai trebuie proiecte și nu mai Multiverse, te mai trebuie altele care să vină să facă performanța asta, top 50, 100 și tot așa. Bă, greu e greu, adică nu vă închipuiți că gata, faci proiectul și aduci în top 50, nu, trebuie să ai multe chestii ca să poți să ajungi până acolo, de asta, bine. Acum, că se întâmplă și lucruri nasoale, că se întâmplă și lucruri bune, asta da, întotdeauna am fost imparțial și întotdeauna voi rămâne imparțial, dar ca și român, să zicem așa, bă, aș vrea să văd asta, ok? Deoarece aș vrea să văd un proiect românesc din nou în top 50, cel puțin asta aș vrea să văd. E din ce în ce mai greu, deoarece concurența e din ce în ce mai mare în momentul de față, deoarece te ajută și pe tine, ca tot ecosistemul să crești. Fără Multiverse X, poate nu erați atât de mulți interesați în momentul de față de cripto, n-ați fi auzit, nu? Poate Daniel Nița a stat aici cu voi, dar poate dacă nu era Multiverse X, poate erau doar la jumate oamenii care mai erau interesați, adică, bă, măcar acolo ceva v-a dat, adică chiar dacă ați luat, nu știu, Multiverse X la $300-400, ați învățat în primul ciclu, ați venit în al doilea, v-ați poziționat bine pentru următoarea zonă de bull și tot așa, dar măcar ați auzit de undeva, știi, de chestia asta. Poate nu de cripto, zici, bă, mi-a deschis apetitul pentru investiții și tot e bine, tot e bine.
Vrem mai mult. Da, Radu Mihai, înțeleg. Eu înțeleg că se vrea mai mult din partea Multiverse X, dar poate nu se poate, știi? Asta e. Cum vrei mai mult pentru echipa națională a României să ducă să câștige Euro, așa poate vrei și aici. Dar poate nu se poate. Poate nu se poate, nu se știe. Dar vedem, adică vedem în următoarea perioadă ce se întâmplă. Încă este pe locul 91, cum să fie, cred că a fost peste 100 undeva, vă să nu știu ce screenshot-uri de la cineva, cred că mi-a trimis, nu mai țin minte, cred că era pe 100 și ceva, cred că a revenit între timp, o fi revenit, știu că stătea în zona aia de 100, 100 și un pic și 90, ai chestii de genul ăsta. Bun. Mâine apare timeline-ul pe Sox nou pe Launchpad. Da, au nevoie de mai multe proiecte care se lansează bine, dar și rămân bine. Ai văzut, a venit Hatom, foarte slabă lansarea. Pe urmă a avut un uptick destul de mare și acum din nou pe cădere. Păi vrei ceva care să rămână stabil. Ai avut Ada, explozivă lansarea, cum ne așteptam de la ea. Acum din nou pe cădere se duce din nou în zona aia de 6 cenți. În zona respectivă se întoarce de unde a plecat, poate în zona de 2 cenți. Adică ai nevoie de mai multe chestii. Vine acum Stocks nou, la fel. Trebuie să aibă, să zicem așa, chiar dacă are o plecare bună, trebuie să ai și din nou stabilitate. Mai bine să zicem mai stabilitate decât să te duci rachetă și apoi să cazi în cap. Mai bine să ai stabilitate, să zicem așa, să crești mai ușor, dar mai corect, ok? Și proiectele trebuie să lanseze mai bine, adică nu atât de mult în private, nu atât de mult în seed, nu atât de mult, adică să fie mai bun tokenomics-ul, la asta mă refer pe termen lung. La Tada a fost bine pe termen scurt, la Hatom așa și așa la început, pe urmă a fost bine, dar apoi am văzut o cădere, adică vrem să vedem ceva schimbări, să zicem, în zona asta. De asta multă lume se duce spre meme coinuri acum, asta care se lansează, pe Solana, până și pe Multiverse X, ați văzut, pe Memeverse X, acolo se lansează, măcar să lanseze fair launch, știi? Adică îți dai seama că cineva nu-ți controlează 90% din supply, adică sau 95% din supply, sau 70, sau 50, sau vin aia din private care îți dau dump, aia din seed care îți dau dump, aia din nu știu unde care îți dau dump, de oriunde, știi? Așa zici, bă, meme coinul ăsta, face el ce nu face, nu, și uite mă, e funny, bag în ăsta, tată, știu că nu există așa mare rug pool pe el, asta e, dacă pierd n-am nici măcar speranță, adică nu mai fac în speranță, și bag în ăsta, mă, asta e. Dar na, asta nu să zicem că nu e bine și nu face 500 pe termen lung mentalității de Web3 și cripto, de asta am și zis, e cu duș întors, mult pe urmă îți arată ecosistema, uite, scam-ul ăsta Web3 tot este un scam, deoarece îți vede doar partea negativă, nu? Mai ales ăștia care vorbesc, să zicem, și fac videouri despre cripto, păi îți arată pe asta, cripto, ia te s-a dat scam-ul ăsta pe cripto, lasă-mă cu cripto în pace. Poate Humans în top 100, eu zic că top 200 poate. Dar trebuie să joace cărțile destul de rapid în următoarele 3-6 luni. Dacă în următoarele 3-6 luni nu duc zona aia de 200, măcar top 200 Humans, o să fie din ce în ce mai greu după. Discutăm imediat și despre Humans pe chat, vedem ce mai face. Bun. Sau, dar cum se pare mutarea de pe Zaya nu se vor mai lista pe MVX, ci pe BNB. Mi se pare o mutare bună, mersi. Nu cred că contează atât de mult unde te listezi, din punctul meu de vedere. Contează market makeri, lichiditate, tokenomics, selling pressure. Poți să te listezi pe orice te-ai listat tu, ok? Dacă poți să le controlezi pe astea, o să fie un proiect, de fapt tokenul o să performeze. Dacă nu poți să le controlezi pe astea, poți să te listezi oriunde, în afară, poate pe Binance, dar acolo, când te listezi pe Binance, îți dai seama că îți vine la pachet cu market making-ul de acolo. Deci eu îți fac pachet. Îți dau pachet direct. Când vrei să te listezi, îți dau pachet, dar trebuie să le dai multe. Comunitate, trebuie să ai în spate cu 100.000 de followers, sau măcar 50-70.000 reali, adică este de genul ăsta. Tokenomics-ul trebuie să fie cât de cât, să zicem, ok, și multe alte chestii ca să poți să te listezi acolo. Relații, chestii ca să poți să te listezi acolo. Dar în altă parte poți să te listezi oriunde în afară de Binance, dacă n-ai astea, degeaba. Selling pressure, tokenomics, market making, ăștia 3 măcar, ok? Deci ăștia 3 trebuie să-i controlezi, că dacă nu controlezi ăștia, la revedere, n-ai ce face mai departe. Toată lumea cu hate pe eGold, dar ce ziceți de MEX? Da, aia a fost o pată, aia a fost o altă pată pentru ecosistem. Bun, și pe CoinMarketCap este pe 87. Da, cred că a fost mai devreme. Poate m-am înșelat. Bine că s-a întors în top 100, adică bine, trebuie să rămână acolo, neapărat. Bun.
Dacă vine Tate pe Multiversix, soluționează chain-ul. Păi ai vrea asta sau nu? Adică da, ar fi un imbold pe termen scurt, pe termen median nu știu ce impact bun ar avea. Adică îți dai seama că dacă vine acolo, nu vine să-ți facă ție bani, vine să-i facă lui bani. Înțelegi ce vreau să zic? Adică nu vine să-ți facă ție bani, băi, băiatule, își face lui bani și mai mulți bani de pe cârca ta. Bun, mai departe, am văzut comentariul pentru Teidanința, crezi că e ok metoda de research, proiecte noi, meme, căutat proiecte cu cel mai mare gain în ultimele 24 de ore, 7 zile CoinMarket, apoi top traders. Se poate, depinde la ce te uiți, la Multiversix. Te uiți pe custom Multiversix sau te uiți pe Solana. Pe Multiversix, nu știu, mai e altceva în care să fac fair launch-uri în afară de Memeverse X, cred că Memeverse era și fair launch-uri. Adică acolo, știi că când se lansează acolo un proiect, ai șanse mai bune decât dacă ți l-ar lansa cineva direct din aplicație, că nu știi mare lucru, trebuie să te uiți tu, să știi ceva acolo, mai multe despre tokenomics ca să te uiți. Așa acolo știi că se arde pool-ul ăla imediat după ce se lansează, știi că nu se poate cumpăra mai mult de, nu știu, o parte din monede pe fiecare portofel. Acum dacă își face cineva 100 de portofele, acum nu prea poți să știi neapărat, dar măcar ai o șansă mai mare la meme coin-uri, să zicem de genul ăla, pe o platformă de genul ăla decât să zicem așa ceva care nu vezi. Acum pe Solana e Pump and Fun, care e similar cu Memeverse X. Ăsta că tot întrebam, băi, există ceva similar? Și există, este ăsta pe Multiverse X, Memeverse X pentru cei care sunt pasionați de meme coin-uri. Apoi pe Solana e Pump and Fun, acolo îți dai seama, e să dau ragole acolo zilnic, adică nu mai vorbește nimeni de ele, doar ce nu mai vede nimeni, că sunt prea multe acolo, îți dai seama, doar ce sunt multe care vin în fiecare zi, mii de meme coin-uri care se creează în fiecare zi. Pe Multiverse X câte se creează? Nici nu știu, câteva, 2, 3, 5, 9, 10, habar n-am, ceva de genul ăsta. Dar din nou, ele sunt bune pentru că atrag utilizatori, sunt și nasoale, că pe urmă își ia hate. Ați văzut ce s-a întâmplat, nu știu, cu unele care n-au performant, care s-au dus spre zero și tot așa. Pe urmă ți-ai hate, lumea zice că tot ecosistemul este un scam, tot așa, ai dus și întors cu meme coin-urile astea, știi? Bă, dacă tu ești pasionat pe ele și știi riscul și tot așa, go for it, dar din nou trebuie să știi riscul. De fel când bagi în ele, la fel cum să știi când bagi în Bitcoin, Ethereum, Solana, Cardano, Bohanzo și toate celelalte de aici. Bun, Daniel Niță, să nu uităm faptul că BNB este deflaționist și de la all-time high din 2022 s-a ars aproximativ. Da, știu că s-a ars. Eu zic ca preț, am zis că a avut all-time high ca preț. Deci ca preț, asta m-a interesat, ca preț, ok? Dacă se duce în jos trendul cu meme, cred că ia sol minus 80%. Păi cred că va lua. Cred că va lua la un moment dat. Similar cu ce s-a întâmplat în trecut. Adică nu văd o diferență. Pentru că sunt încă mulți care or să vină să vândă la un moment dat din deblocările alea, mergând în 2025. Lumea a uitat de ele și va uita, doar ce lucrurile merg așa bine. Și când lucrurile merg bine, îți dai seama că nu mai vrei să faci research, să vezi ce se întâmplă cu deblocările și tot așa. Hai, te rog, dacă ai timp ce părere despre proiectele care se tranzacționează doar în USDT, ce se întâmplă cu ele și vor schimba stablecoin-ul, cred că pe mulți interesează asta. Mersi, am mai explicat de Binance, a zis și asta ziceam, revenim la prima parte, Binance a zis că nu delistează spotul pentru USDT și USDC, deci ele nu vor avea probleme în teorie. Acum, de ce nu le delistează? Deoarece a fost o înțelegere probabil între cei care reglementează și Binance și toate exchange-urile astea pe care le vedeți până acum, până când vin aceste monede reglementate, că unele își vor lua, unele pe pile, unele pe nepile, depinde, rămâne de văzut, unele vor fi backed 100% de dolari, de euro și așa. Și vor veni, va fi o perioadă de tranziție, dacă nu și USDC, va veni altceva, să zicem, ca să le schimbe pe astea. De ce se întâmplă? Se întâmplă pentru că Uniunea Europeană vrea mai multă transparență în ceea ce privește tranzacțiile pe care le faci, prin carduri, prin orice cripto, prin orice. Ei vor mai multă transparență, adică îți dai seama că s-a terminat cu tot ce, îți dai seama, de ce vin și tranzacționezi pe stablecoin-urile alea. E clar, va ști toată lumea de care trebuie să știe și vrea să știe ce ai tranzacționat tu, de unde ai cumpărat, de la ce supermarket, că ai cumpărat tot, la fel cum ai tranzacționat prin card normale, euro, dolari și toate celelalte. Că îți place, că nu-ți place, asta e realitatea, dacă nu-ți place poți să găsești o jurisdicție mai bună, de exemplu Cipru pentru taxe, nu neapărat pentru cripto, că acolo în Cipru, am fost în Cipru, pentru ce nu știe,
Am fost în Cipru, mi-a plăcut să zicem. Cipru acum vrea să fie noul Dubai, dar unul mai plăcut. De ce zic de asta? Acum ca infrastructură un pic suferă față de Dubai. Adică Dubai are o infrastructură mult mai bună decât Cipru overall, dar nici Cipru nu este rău. Acum depinde de unde te duci. Acum, ce au făcut ciprioții de un an, doi? Cred că un an, doi, din câte știu eu, cel puțin un an, au băgat pentru companiile de tech taxă doar de 2,5%. Deci doar 2,5% dacă ești companie de tech, plătești, să zicem așa, anual pe profit. Ceea ce, îți atrage foarte mulți acolo. Acum, dacă tu n-ai companie și doar te muți acolo, nu e bine. Acum, mulți s-au mutat să încerce să mute în Cipru, își fac compania acolo și îți plătesc doar 2,5% taxă. Acum, ăla 2,5% trebuie să te aplici pentru el să-l iei, unii le au, unul le au și așa. Problema în Cipru e cu băncile. Băncile, la fel ca în Europa peste tot, poate să închidă contul când vor și în Cipru e și mai nasol că iau și antecedente. 2013-2012, pentru cei care nu știu, au avut o criză bancară foarte, foarte mare în care Bitcoin a crescut foarte, foarte mult, deoarece mulți ciprioți aveau bani în bănci și băncile alea au dat colaps și n-au mai putut. Oamenii erau cu cardele, căutați Cipru, 2011-2012, nu mai țin minte, prin zona respectivă, 2013, nu mai țin minte exact anul, să stau la codă să scoată bani de la bancomat și nu mai erau. Și atunci Bitcoin s-a dus, a avut un raliu, cred că era 2013, că a avut raliul ăla foarte, foarte mare și pe baza asta că dădeau băncile din Cipru faliment în momentul ăla. Acum, ele sunt mai bune decât erau în trecut, dar la fel, dacă văd orice legătură cu cripto, poate să-ți închidă contul imediat. De asta nu e așa ușor, trebuie să găsești niște oameni pe acolo ca să-ți facă, dar vezi, acum Cipru vrea să fie următorul Dubai. De ce e mai bine în Cipru? Deoarece în Dubai n-ai fructe, legume, chestii. Acolo toate sunt fructe, legume, găsești, banane, nu mai zic găsești că au ăia peste tot banane, adică ai chestii locale, fresh, pe care să le găsești față de Dubai. Da, cred că Cipru o să crească foarte, foarte mult în perioada viitoare și mulți se mută din Dubai în Cipru în momentul de față, strict în legătură cu taxele, că nu vor să plătească. Deci că nu vrei să plătești neapărat taxe și ai o companie. Pe persoană fizică lucrurile stau diferit, dacă îți dai salariul lucrurile stau diferit și tot așa. Dacă nu vrei să plătești taxe, să zicem, mai o companie, mai ales dacă e de tech sau te califici pe alte zone, poți să plătești la 2,5, poate 10-12, hai 10-12 în total, ceea ce tot e bine față de alte jurisdicții. Aveți, nu e 0 ca în Dubai, e 2, dar măcar ai niște facilități, să zicem așa, legume, fructe, chestii, trestii în Cipru. 2012 zice cineva aici. Am trăit toată treaba aia, am prins asta în Cipru când nu puteai să scoți bani, zice Bucur Ciupitu. Da. Deci, asta ar fi riscul dacă te-ai duce în Cipru. Acum, în Cipru, bine, 30 de grade, 32 de grade, foarte cald, în 35, 40 ceva pe timpul verii. O climă bună pentru cei, să zicem așa, care le place doar asta. Ați văzut, m-am dus în Cipru, mai greu cu contentul. Pentru mine nu e. Bă, dacă m-aș muta în Spania, în Cipru, în Dubai, nu știu, Dubai poate aș sta în casă că ar fi prea cald, dar în Portugalia sau unde asta, nu știu, ar scădea probabil randamentul pe care îl dau, deoarece sunt prea multe chestii mișto, să zicem, pe care ai putea să le faci. Nu zic că în Olanda nu sunt, dar aici da, mai plouă deodată, mai vânt, mai uiți pe geam, zici mamă, ploaie, hai că stăm pe treabă, că avem treabă de făcut, știi? Asta depinde și ce vrei să faci, să zicem așa, în viață. E mai bine pentru retragere. Am mulți boșorogi, să zicem între ghilimele, n-am nimic cu ei, ok, care erau în Cipru și își trăiau cea mai bună viață pe la 70 de ani. Era și o fază, erau în piscină, era dimineața să făcea în piscină viorarea, nu știu, cred că până la 8, nu știu cum naiba am ajuns acolo, din greșeală cel mai probabil, ok? Și erau numai de la, cred că 50 la 70 în piscină și dădeau. La ora 8, cred că era 8 dimineața, că se trezesc de vreme, îți dai seama. Bine, și eu mă trezesc de vreme când sunt aici, în vacanță de obicei nu mă trezesc atât de devreme și eram, zic, bă, stau și mă gândesc, ăștia ies din piscină și bagă la ETF-ul de Bitcoin, și fac cea mai bună viață posibilă. Bun, Daniela, ai cumpărat câteva blocuri. N-am cumpărat blocuri în Cipru, n-am cumpărat, dar bubuie, am văzut că bubuie acolo prețurile în ultima perioadă, nu știu, mai ales în Larnaca, mai ales în Paphos acolo, nu am văzut ceva bubuială pe prețuri. Bine, acolo în Paphos
din câte am înțeles, guvernul vrea să facă nu știu ce parc, localnici nu sunt de acord, ăștia sunt și mai un pic naționaliști așa, nu vor să le dea terenurile respective, chiar dacă le dau bani. Adică e un pic mai ciudățet. Am văzut multe case de vacanță acolo și v-am zis, oamenii care ieșeau din ele aveau vreo 50, 60, 70 de ani. Adică nu știu, n-am văzut ceva mai tineret, să zicem așa. Deci e o zonă de retragere așa. Bun. Dar da, te duci în Larnaca sau în alte zone, nu mai sunt atât de mulți oameni mai în vârstă. Depinde unde te duci. Și în Paphos depinde unde te duci, în ce regiuni. Dar e tare. Ce bănci în România sunt crypto-friendly? Pentru mine, niciuna afară de Revolut, cred. Niciuna. Apropo de Revolut, le-am scris. Bă, ce se întâmplă cu astea? N-au răspuns. A făcut, cred că postul ăla vreo 30.000 de view-uri, 35-40.000. Nu dau 2 bani pe clienții lor, adică nu dau 2 lei. Ăștia de la Revolut pe clienții lor de cripto. Asta am observat, deoarece n-au zis dacă se face merge-o la pasi. Că mulți am înțeles că aveți acolo cripto. Nu ar trebui din punctul meu de vedere, aveți de multe alte exchange-uri, dar e mai simplu, nu pentru voi. Să cumpărați de pe Revolut, gata, băgăm imediat. Dar nu mi se pare. Era să cad aici tot. Dacă se întrerupe stream-ul, e vina mea, apă și flotări. Sunt mulți englezi în Paphos, da. Păi în Cipru se conduce pe dreapta, se merge pe stânga. Ok, asta ar mai fi încă un downside pentru cei care conducem pe stânga. Conducem pe stânga și mergem pe dreapta. Asta vreau să zic, nu știu, cred că am zis-o invers. Ok. Da. Deci asta ar mai fi. Au volanul pe dreapta, ceea ce nu e excelent, deoarece au fost sub autonomie sau colonie sau ce vrei să zici englezească, au fost și sub Imperiul Otoman, desigur ciprioții, de asta jumate e Turcia și jumate e Grecia, că au fost și sub Grecia, deci au fost peste tot și pe nicăieri. Cipru, care e o insulă și toată lumea vrea acolo, ca și așezare geografică e destul de bună, ok? Așa, au mai fost mulți care s-au perindat prin zona aia, de asta e interesant. Bun, Paphos e acasă pentru mine, zice Cătălin Rosescu. Da, e mișto, așa e mișto. George zice, aștept să ofere Revolut loan în UK. A fost colonia englezească până în 74. Da, și în 74 și-au luat independența, din câte știu, ceva pe acolo. E scump Paphos, depinde unde te duci. Oriunde poate să fie scump și nescump, depinde unde te duci, ok? Mi se pare ok din punctul meu de vedere. Nu e nimic exagerat, Bun, a ieșit la vot, da, și vă invit și pe voi să votați. Orice ați vota, ok? Orice ați vota, puteți merge să puneți ștampila pe ce vreți voi să votați. Deci mergeți la vot, dacă n-ați făcut-o deja, un pic târziu la ora asta, dar trebui. Elena, bine ai venit în categoria Moon. Welcome to the Moon, baby. Live-urile astea sunt hard to hard. Facem prima parte o oră și ceva. Uite, suntem deja la o oră și apoi mergem pe treaba noastră, adică facem și grafice și analize și tot ca de fiecare dată. Vă reamintesc că urmează o săptămână de foc. Văd că este și Crypto Ace aici, zice. Dau super chat-ul ăsta pentru că poate forțez altcoin season. Da, nici mai trebuie să mai vorbim de altcoin season, că momentan pare că nu suntem acolo, piața vrea să te inducă în eroare până când se întâmplă, nu mai e nimeni să-l aștepte și toată lumea este șocată că așa se întâmplă de obicei, dar cred că va veni, uite, Bitcoin 69.666 în momentul de față, cred că va fi un altcoin season, poate, nu știu, nu cum poate sper toată lumea, cu toată piața care urcă în același timp, e improbabil să vezi asta, deoarece sunt prea multe care au lichiditate și au lichiditate, mai ales asta de pe Solana, se listează toate aceste vedete care vin și sug lichiditatea. În România suntem atât de mici încât aici nu e nimeni să sugă lichiditate. Nu e nimeni. Au încercat câțiva să sugă lichiditate. Bă, poate noi suntem mai deștepți un pic, ceea ce e bine, știi? Că ăștia din afară ai văzut. Vine o vedetă, bam, suge lichiditate. Dar o vedetă din afară față de o vedetă în România e diferența la nivel de fani. Ok? Nu știu, dacă ar veni, Taylor Swift, de exemplu, sau altcineva să facă
Să facă un ăsta, păi ar băbui naiba. Ar băbui acel meme coin, dar nu-și pune Taylor să facă așa ceva, deoarece oricum ea e miliardară în dolari. Fac ăștia care mai au nevoie de cash. Eu v-am mai explicat. Dacă vă uitați la vedete și ziceți, mamă, uite, vedetele astea câți bani au. Unele poate sunt în datorii mai mari decât voi. Și nu știți treaba asta. De ce? Nivelul de trai. V-am zis, când se dă de bani, mai ales când nu ești inteligent și dai de bani, îi dai în stânga, în dreapta, în stânga, în dreapta, asta nu fi o problemă. Problema vine când îți ridici nivelul de trai, când, nu știu, ai nevoie de 1.000.000 pe lună să trăiești sau 1.000.000 pe an sau este genul ăsta și pe urmă nu-i mai ai, că nu-i mai ai ce faci. OnlyFans, facem și un meme coin, facem și un dalea, facem și o daia, înțelegi? Orice, ca să nu dai înapoi în societate. Dar v-am zis, vă uitați la vedetele astea, poate unele dintre ele sunt mai săraci decât voi dacă le căutați în contul bancar. Bun. Salut, ceva despre optimism, te rog. Percepția umană e foarte interesantă câteodată, știi? E foarte, foarte interesantă. Nu știu, cred că era în Game of Thrones faza aia. Că dacă tu ești executat, nu știu, cine e de vină, nu știu, regele, dacă regele e de vină sau supușii sunt de vină sau cine e de vină în momentul ăla sau cine are ultimul cuvânt. Păi ultimul cuvânt îl are de obicei regele. De ce? Păi ăla care îți taie capul putea să zică, bă, nu tăiem capul lui. De ce? Păi a venit ordin de la ăla. Ăla cine e mai important? Cel care taie capul sau cel care zice să-i se taie cap? Asta e, cel care taie capul, nu? A zice, bă, eu de ce să-i tai capul ăsta? Nu mai bine tai capul la rege? S-a terminat și sunt eu regele, nu? Dar nu vede asta, deoarece este percepția de putere și percepția de bani, știi? Asta e. Zice, mamă, președintele României, mamă, regele, a zis regele, păi cum? Să face, domnule? Deci e percepția asta și mulți au și percepția că dacă e cineva, e o vedetă, gata. E plin de bani, ești bun, unii n-au, nici dacă îi cauți, n-au una de 10 în buzunar. Bun, își face ciolacul meme coin. Da, pe România n-am văzut, nu știu, vedete, politicieni sau meme-uri sau... Ok, își face ciolacul meme coin, dar nu ești ceva de AO. Top în care ce dețin Arweave. Trebuie să deține Arweave Wallet. Nu m-am uitat, n-am avut timp. Șoșoacă coin, zice Tiv Iulian. Salut, ceva despre optimism, te rog. Aici dictatorul trebuie să face meme coins despre memorile și personalitățile de pe TikTok de la noi din RO. Da. Păi dați drum, dați drumul dacă aveți idei. În California a băgat primul Cybertruck în poliție. Vorbește și nouă de bursa de la București. Da, uite, vezi, Tata trebuia să țină 09, da, 080910. Aia era zona. N-a ținut-o, următoarea zonă 5-6 și apoi 2. Dacă îți pică sub 2, nu cred că mai țin nici poziția pe care o am. Dacă țineți minte, am luat-o, dar atunci când a urcat, am vândut o parte să-mi scot investiția inițială și restul, dacă pică sub 2, posibil să vând, nu știu exact, sau să cumpăr, depinde foarte mult reacția din zona asta de aici, între 2 și 5 pentru Tada. Sau Daniel zice Mr. A, when ciorapu pe MVX. Bun, ați văzut că pe extern există MAGA Trump, nu? Și există Joe, cum era ăla, mă? Nu Joe Biden, cum era? Cum era, mă? Imediat mă uit aici. Joe Biden, mă, Joe Biden, deci există pe extern. Dar am zis, în România suntem cam mici un pic, nu prea, nici n-ai, să zicem așa, unde. Ajungi la Chion la meciul Ro-Belgia. Da, cred că ajung și ziceam poate facem o întrunire cu comunitatea acolo, dar nu știu dacă e atât de mult interes și trebuie să găsești și locații unde se întâmple, că asta e problema. Ciolanu Coin. Joe Biden, da, exact. Sau despre optimist, te rog, Biden Trump. Hai să facem un mic overview, că suntem 1200 aici, suntem bine 1200. Hai să facem un mic overview, hai să vedem ce s-a întâmplat. Mergem pe Bubbles, pe Crypto Bubbles, vedem ce se întâmplă cu piața astăzi, ne uităm un pic aici. Ia să vedem. 3, 2, 3, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1.
Bam. Cam așa arată, uite, Brett, meme-coin-ul, tata, a ajuns aici. Mai țineți minte visul pe care l-am avut? Bă, pare că devine realitate, e incredibil. Matricea, câteodată lucrează. Mulți au, Daniel, ce a dus în vacanțe. Păi mi-am dat seama că viața este scurtă, am stat atâta timp, 3 ani nu prea am făcut mare lucru, să zicem așa, și am zis, bă, mă duc în vacanță. Am vrut să zici că am fost neapărat 100% în vacanță, am avut o singură vacanță, a fost cea din Maroc, când am fost în Maroc, în care chiar n-am stat online aproximativ 5 zile, nu atât de mult, cred că am postat o singură dată, dar na, trece viața, asta e. Dacă și ai bani, faci bani, bă, trebuie să și, să zicem așa, mai trăiești câteodată, că poate să termine, apoi ajungi ca aia din piscină la 70 de ani, știi, adică na, și atunci nu prea poți. Poți și atunci. Și care e diferența dintre vest și est în ceea ce privește nivelul de trai? E faptul că mulți englezi, mulți olandezi, mulți ăștia de aici, Danemarca, Norvegia, bă, călătorești la 70 de ani și la 75 de ani și la 80 de ani și fac chestii, adică vezi oameni chiar și în căruți care urcă în avion și călătoresc la 75 de ani, 80 de ani, încă au o viață activă. În România, Bulgaria, Polonia, toată zona asta de aici, nu vezi oameni de 70 de ani, 80 de ani care se duc în vacanță, nu știu, în Cipru, în Dubai, în Grecia, în toate astea, nu vezi, știi? Deoarece e și nivelul de trai, că ăștia fac ceva bani, pensia aia, bă, ți ajunge în România, unde n-ai să ducă un pensionar cu 500 de lei, unde să când ajunge până la colț, adică n-ajunge până la colț, înțelegi? Asta trebuie să schimbe multe chestii și în România, ca să poți să ajungi la nivelul ăla ca nivel de trai. La noi, na, le-avem pe astea cu bunicii cresc copii, na, au alte chestii, stau, poate nu pleacă atât de mult, doar ce au copii de crescut și alte chestii față de aia din, nu știu, UK și alte zone care nu cresc copii și tot așa, na, e cu duș întors în ambele zone. Bun, hai să mergem aici, la Brett. Mergem la Brett. Sau Daniel, poți face analiză pe facem un pic mai târziu. Au bani de vacanțe aia de la 80 de ani. Da, eu nu știu dacă cei care așteaptă acum pensia vor mai avea bani. Nu știu dacă, adică după cum arată lucrurile în momentul de față, nu știu eu. Eu în niciun caz nu aștept la pensie, în niciun caz. Pensia mea e Bitcoin, asta ca să fie clar. Dar în niciun caz nu aștept să primesc pensie, că din punctul meu de vedere sunt șanse mari, aș da undeva 60-70%, ca în momentul când ajung eu la 70 de ani, să nu mai primesc nimic, înțelegi? Dar asta și chestiile astea cu pensii private. Aș face doar pensie privată numai dacă mi-ar da ceva pe partea de taxe și se întâmplă în unele jurisdicții că dacă ai pensie, să zicem așa, îți faci tu acolo o pensie și pui bani în fiecare lună la fondul ăla de pensie, îți dă din taxele alea și ei încă 50%, cazul Olanda, de exemplu. Dar și aia mi se pare un schem, adică eu la 30 de ani să-mi dau încă cât? Încă 40 de ani, că în Olanda aici cred că la 78 de ani, nici nu mai știu, 77-78 de ani aici, dacă ești să ieși la pensie aici, de exemplu, să dai vreo 40 de ani în fiecare lună, 500-1000 de euro, ca să poți să-i accesezi la 70, tot banii tăi. Adică dai tot banii tăi ca să poți să aștepți să faci party la 80 de ani. Bă, mersi, nu. Ok? Mersi, nu. Lasă că știu eu ce să fac cu banii mei, că ce face fondul de pensie? Duce și investește în S&P 500, în de-astea, obligațiuni, bonds, păi știu și eu de-astea, tata, ce să-ți plătesc ție ceva când știu și eu să fac eu? Dar lasă-mă că stau banii la mine mai bine, nu? Decât să stea la tine să-mi dai tu la 80 de ani. Dar asta mi se pare un schem din punctul meu de vedere, mare schem, adică să dau eu bani în fond de pensie ca să-mi ține până la 80 de ani. Lasă că pot să-i țin eu, știi, adică nu e niciun fel de problemă, îi ținem aici, niciun fel de problemă. Bun, dar mai sunt unele jurisdicții în care merită, deoarece poate să mai dau ceva din taxele alea pe care le plătești, poți să deduci din ele spre tax, spre fondul ăla de pensii. Bun, pensionarii bagă bani în fondul lui, nu am nicio treabă cu pensionarii, bă, vă iubesc, dacă sunteți aici, nu știu, 70 de ani, mare respect, eu aici pensionar nu, asta zic 70 de ani, că unde se iasă în România la cât, la 68-70, nici nu mai știu la bărbați, la femei 60. Dacă sunteți la 70 pensionari, bă, vă iubesc, adică îți dai seama, e incredibil, poate vreți să lăsați mai departe oamenilor, nu? Din familie sau ceva. Bun, ești la 77 de ani și mor la 75. Da, și pe urmă banii ăia pe care i-am plătit unde se duc? Unde se duc? La cine? Ia copilul, ia cine? Unde se duc banii? Bă, dă bani! Să dea statul banii, știi? Deci asta mi se pare un scam în geală, adică
Dacă îi zici ăsta unuia care nu are treabă cu spațiul ăsta financiar, te crede nebun. Da, logic, păi majoritatea, na, asta e. Mai ales și părinții, nu știu dacă e să o iei așa, care ajung acum spre pensie. Ce au învățat? Să strângă bani, poate să-i pună în bancă, dar nu să investească, știi, să-i pună pentru pensie, să așteaptă pensia. Să așteaptă pensia să moară. N-au nici vacanță, n-au nimic, știi, înțelegi? Asta e. Și au fost și mai grele dacă îi luăm bunicilor și așa, care au luptat în război și alte chestii, știi? Asta zic, ca tu să ajungi aici, bă, tu ai o mega șansă. Ca tu să ajungi aici, ești împotriva tuturor odds-urilor, probabilităților posibile și imposibile. Dacă bunicul, străbunicul făcea o mișcare greșită și nu se întâlnea cu străbunica, nu mai era în momentul de față. Dacă maică-ta și taică nu se întâlneau la colț, la un cico, la o savarină, tu nu mai era în momentul de față. Adică sunt multe chestii ca tu să ajungi aici. S-au făcut eforturi poate ca tu să ajungi aici. Păi nu da chestia asta la o parte. Ești cea mai bună, să zicem, viață din istorie în momentul de față. Cea mai bună e momentul ăsta în legătură cu, nu știu, ca medical, dacă ai vreo problemă, cu unde poți să călătorești, cu orice, în afară, poate, nu știu, de sfartea financiară pe care trebuie să ți-o trămâiești bine. Dar trebuie să înțelegi că trăiești în cea mai bună parte a istoriei. N-ai război, nu te lupți cu ăla de la, cu pușca, cu aia, nimic, adică nimic. E cea mai bună perioadă posibilă și imposibilă. Pune capul la contribuție, dă-i tare, că atât ai de făcut. Tata și la 53 are 2800 de lei, a avut multe sporuri, dar 2800 de lei, cam 570 de euro. De râs? Da, e de râs. De asta, pune ștampila pe cine trebuie, că unul poate mai bun decât celălalt. Întotdeauna e cineva mai bun decât celălalt. Dar acum, la prezidențială știm foarte bine că ajunge cine trebuie, înțelegi ce vreau să zic? Acolo nu ajunge cine ar trebui să ajungă, ajunge cine trebuie. Uite-te cazul America, Biden și cu Trump. Te-ai uitat la Biden, a fost acum Biden, nu știu, sunt multe. Nu știu, hai să ne uităm aici, Biden a fost în Franța. Mă, ce călătorește Biden, ia, facem o mică rocadă aici, Biden. A fost în Franța, nu știa unde e, s-a întors să cânta imnul și el s-a întors cu spatele. S-a șocat și președintele francez, cred că asta e. Fii atent, deci ăsta e președintele care din nou candidează, înțelegeți? Imediat vă arăt, ca să vedeți aici noaptea minții din minți. Ok? Deci ăsta, fii atent aici, deci ăsta e președintele Franței. Așa, și ăsta e Bidon. Aici, ăsta e soția și ăsta e soția. Ia, vedem ce face Bidon. Ia, uite, ia. Ia, fii atent aici. Ce vă ziceam de putere, a? Ce vă ziceam de putere? Deci, uite, președintele Franței, uite la fața lui. Deci, uite la președintele Franței. Ia, stai așa să nu... Deci, uite la președintele Franței. Ia. Uite la fața lui. Ăsta începe și el să salute de aici, că nu știe ce se întâmplă. Ia, fii atent. Sau uite la... Bă, ce face mă ăsta? Se întoarce invers pe partea cealaltă. Dar vezi, puterea. Unde stă puterea? S-a întors Biden? Să întorc și băieții. Și să întorc și băieții, adică înțelegi ce vreau să zic? De ce nu putea să rămână aici? Nu putea să-l bată pe umăr? Bă, Bidon, întorci dată, invers. Întorci invers, că aici se întâmplă treaba, aici să cânt, aici trebuie să stai. Noi ne uităm o dată ca să râdem un pic mai bine înainte de partea de analiză. Ia, fii atent aici, deci fii atent. Ia-ți-o pe asta. Ia-ți-o pe asta, ia. Rocada, a făcut rocada, mă. De ce a făcut rocada? Fii atent. Soția a pus mâna pe mine, a zis, mamă, ăsta a leșin aici sau ceva. Asta era, bă, ce se întâmplă? Asta era, zic, ce se întâmplă? Uite la soția, la președintele Franței. Ce se întâmplă? Adică care e? Uite-l și pe președintele Franței. Zice, bă, ceva se întâmplă, nu știu. Ia, ceva se întâmplă, ia. Ceva se întâmplă. Ia, da, face. Da, ne întoarcem. Deci ăsta este viitorul, actualul și posibilul. Deci actualul și posibilul președinte. Acum, întrebarea e, candidează Trump și Biden. Bă, astea sunt alegeri? Astea sunt alegeri pe care poți să le faci?
Desigur, mai e și Kennedy, care Kennedy bun, dacă n-ai în spate aparatul, dacă nu ești un Roaring Kitty, să te duci și la ăla care nu știe cu cine votează să pună ștampila, pe americanul la redneck, înțelegi, dacă nu ești un Roaring Kitty, poți să fii tu... Dacă n-ai aparatul în spate să ajungi la Roaring Kitty, la supușele lor Roaring Kitty, n-ai nicio șansă. La fel și în România. Păi na, dacă n-ai peste un spate, ai aparatura în spate, ai toate astea în spate, televiziunile în spate, care toate primesc bani, toate astea în spate. Păi ce să faci? Îți dai seama ce tanti din deal, că ea sau ce să voteze, tanti din deal votează. Nu votează cineva care are 18, 19, 20 de ani, că ea să duc la Bish, please, să uită la Shelly, să uită la Mary, să uită la Bailey, să zic, n-a nicio treabă cu votul. Mare parte. Bun, apropo de Shelly, da, Shelly, uite, e bine, am văzut discursul lui de la, cred că a fost, nu știu, la ceva, NATO, Young NATO, ceva. Bun, așa trebuie. Eu v-am mai zis, am avut câteva chestii, asta cu meme coinurile, că ajung top 10 toate meme coinuri din cripto, așa, și că va ieși Ozario Cortez președinte în următorii 10 ani, în SUA, și în România Shelly va candida. Acum nu știu la ce neapărat. Deci asta erau acum vreo 2-3 ani de zile când am vorbit de ele. Shelly chiar ar avea o șansă și cred că ar putea. Adică dă bine pe sticlă, știe și să vorbește pe englezește, știe bine acolo, ar putea, da. Acum îți dai seama că o să-l mănânce băieții. Când o să intre, îl papă rechinii, îl iau, hop, îl mănâncă cu totul când intră. Hai cu analiza, gata tată, facem. Aici, CHZ plus 7,6. De ce crește CHZ? Vine campionatul european. Acum începe în câteva zile, nu știu când e meciul de deschidere, România joacă luni, cred că la ora 5 ora României, 4-5 ora României, nu știu dacă ajung la meci în München, vedem, rămâne de văzut. Așa, dar de asta crește Chiliz, campionatul european, deci de acolo vine, deoarece au fan cluburile alea, că știți, pe Chiliz și monedele alea și așa. Teta crește 1,98, Teta ba 2,2, ba 2,4, ba 2,5, ba 1,8, 1,9, bă, măcar mă menține zona asta, aș vrea să văd înapoi peste 2, totul. S-a ținut decent pe picajul ăsta, n-avem ce vorbi. E gol, 35 în momentul ăsta, până când nu urcă măcar peste 38, nu mai zic de 44, n-avem ce, declarată moartă în continuare aici, pe locul 91 a urcat o poziție, ceea ce este bine, capitalizarea 958, hai înapoi peste 1 miliard, hai mai sus, ok, ar fi frumos aici pentru Multiversix, încă mențin că la un moment dat în timp va urca peste 100, dar vedem când, durează. Pith. Mă gândeam să schimb un pic din Pith în link, încă n-am făcut mutarea, orice mutare fac, cumpăr, vând toate astea pe Patreon și desigur le anunț și imediat pe live-uri. Da, asta e, bă, nu știu, lumea e incredibilă, nu știu dacă mai e cineva, îmi ziceți voi dacă mai e cineva când a zis exact unde cumpără și unde vinde. Am făcut asta din 2020 încoace, adică orice am cumpărat, orice am vândut, bă, am zis, nu scaia, crește, scade, am avut dreptate, votăm. Ce asta? Trebuie să spui și bani de țegura, știi? Unele poziții foarte bune pe care le-am luat, unele așa. Nu poți să le ai pe toate, să zicem așa, pe plus, dar în mare parte din portofoliu stă foarte, foarte bine. Acum, nu știu dacă mai e cineva care a anunțat exact unde a cumpărat și unde a vândut. Okay? Momentan Pith încă nu, de exemplu. Aici am o medie la 0,44, cred, pentru Pith, o singură cumpărătură. Mi-am scos mare parte din bani cu acel airdrop pe Pith. Dar aș vrea să mut ceva probabil în Chainlink. Am prea puțin Chainlink, asta e o problemă pentru mine. Vedem dacă Pith sau poate chiar mai umblu la USDT pentru Chainlink. Rămâne de văzut. Pith e un contracandidat acolo. Poate ar fi bine de ținut și ăsta, nu știu, vedem. Wormhole aici, posibil să formeze un bottom în zona asta de 50 de cenți. Ok, în zona asta de 50 de cenți aici. Mai sunt, dar cumpără prost și vând și mai prost. Acum depinde, fiecare, băi, eu respect oamenii care măcar își pun bani unde e gura, decât cineva care doar vorbește. Adică, înțelegi, una e să vorbești, una e să și acționezi pe vorbele alea, știi? Adică am mai mare respect pentru ăia decât, să zicem așa, pentru cineva care n-a zis că a făcut aia și formă zice, da, am zis eu că merge nu știu unde. Bun.
Da, și Ace a anunțat când a cumpărat unde am vândut. Asta am respect pentru oamenii care anunță, știi? Păi am cumpărat acolo, am vândut acolo, știi? Asta e ca să știe oamenii, știi? Ce ai făcut așa, toată lumea poate fi un geniu, mai ales în bull market, câte genii sunt. Bun, sunt unii care sunt doar bullish, știi? Adică bullish non-stop. Stai seama că pe bull market ei sunt Aș, pe bear market sunt rec baby și pleacă, uită lumea. Adică de ei, pe urmă, la un moment dat chiar vin prețurile și iar sunt niște genii. Na, dacă ești doar pe o structură bullish, la un moment dat o să ai dreptate, nu? Bun. Mai departe, algo optimism. Optimism îl vedem aici la 2.24 pentru optimism. Stă binișor. Optimism, sus momentan, sus. Față de Arbitrum, care a picat mai mult, sus. Zice că măcar spre 1 și un pic ar fi ăsta interesant, adică un minus 50% de aici ar fi interesant. Sui, 1.11, unde este entry-ul meu pe Sui? 1.13 și acum face parte și portofoliul de bază. Acum nu e singura poziție pe care vreau să o iau pe Sui. Eu am vreo 3 poziții sau 4 de obicei când vreau să fac DCA pe ceva. N-am neapărat o singură zonă în care intru. În următoarea ar mai fi 0708 poate pentru Sui. Rămâne de văzut, ok? Până când nu zic am cumpărat, nu e, că poate mă decid să nu fac aia în momentul când se întâmplă, ok? Bun, 1.10, 1.13 este entry-ul pe Sui, e în portofoliu de bază momentan. BIM, la fel și el, tot în zona asta 0023 este primul entry pentru BIM, s-a dus și mai sus, n-am vândut, deoarece vreau să dețin un pic mai mult BIM, n-am așa de mult. Ambele cred că stau undeva la 1%, trebuie să mă uit să văd exact cum stăm. Pe asta o trebuie să fac update săptămâna asta, vine. Ondo aici s-a dus prea repede, n-am avut timp, l-am pândit, am vorbit de Ondo când era super jos, dar l-am pândit. Sunt unele în care le-am pândit, n-au intrat, nu e niciun fel de problemă, nu le urmăresc neapărat, numai dacă pică înapoi, nu știu, de exemplu Ondo sub $1 poate ar fi interesant, dar cred că ăsta se face spre 2 la un moment dat. QNT-ul încă în bear market, $86, atâta timp cât stă în range-ul ăsta 50-80, poate ar fi o șansă. Pentru cei care vor să deține așa ceva, quant. Dacă cumperi quant, pariez că va veni vremea, pentru că în calculatoarele alea cuantice, nu? Cam asta pariezi când intri în quant. Momentan nu suntem acolo încă, ok? Pentru quant. Bun, Uniswap 981, adică că orice sub 10 poate să fie o oportunitate pentru cei care doresc să achiziționeze Uniswap. Nimic doar nu se fac financiar, mai luăm o gură de apă că nu mai pot să respir. Ce facem? BTC crește, 69.007, e bine, v-am zis că își revine, dacă uitați pe Twitter, m-am zis că își revine piața până la live și a revenit cât de cât. Bun, Algo plus 2, SEI minus 3% aici pentru SEI, 0.48, a fost un airdrop pentru SEI. Dacă nu știți despre ce este vorba, intrați la mine pe Discord, aveți Discord unde scrie, este gratuit, ok, intrați pe el. Ok, și acolo întrebați cum iau și eu airdrop-ul pe SEI dacă l-ai avut la staking pe portofelul lor, unele din portofelele alea pe care poți să pui SEI. Cred că s-au luat, nu știu, 200 de SEI, 500 de SEI, 600 de SEI, depinde cât ai avut la staking și pe câte portofele, ok? Intră acolo și poți să-ți dea cineva, să zicem, poți să-ți arate unde. Acum ai grijă unde conectezi portofelul, ai grijă că și pe Discord poți să-ți dea mesaje lumea în privat cu numele meu, să zică eu sunt Daniel Niță. Și nu e așa, ok? Eu nu dau mesaje la lume în privat, sunt doar boți care îți dau drept Daniel Niță pentru a vă fura banii. Deci mare atenție pe Twitter, pe Discord, pe toate astea, mare atenție. Am zis mesaj, 99,9% nu sunt eu, e cineva care încearcă să vă ia banii. Bun, mai departe. Avem BNB-ul. BNB-ul 677, vine și un nou proiect pe BNB. Dacă tu suntem aici, why not? Hai să ne uităm să vedem despre ce este vorba. Majoritatea a performat bine. Vedem pe ăsta, vedem dacă piața își revine. Un imbol bun ar fi ca acest proiect care vine acum pe Binance să performeze bine. Ar fi așa un preview că piața își revine. Ați văzut ultimele 2-3? Cu toate că după ați văzut și Bounce Beat și celălalt Notcoin au urcat foarte bine, dar la listare n-au stat extraordinar de bine. Acum pare că se vrea un pic schimbarea la Binance. În toate capitalizările astea care se întâmplă bull market într-o singură candelă, se vrea schimbarea
în capitalizări mai mici, cu proiecte mai mici, ca omul, îți dai seama că de asta s-a stricat piața. Bă, înainte vedeai și tu un proiect, îți făceai un research, uite, mișto ăsta, 100 de milioane capitalizare, 50 de milioane capitalizare, 200 de milioane capitalizare, uite, mișto, ăsta mișto, îl vedeai, cumpărai, urca frumos, bam, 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 700 de milioane, 1 miliard, 1 miliard jumate, 2, 3, 5, 9, acum se listează la 2, 3, 4, 5 miliarde direct și ți-a luat acea plăcere, știi, să zici, bă, uite, ăsta e mișto, investesc, dar acum na, ce să mai investesc, că e deja la 5 miliarde, deci s-a făcut bull market în prima. S-a făcut în prima. Și asta e o nemulțumire a pieței, că Binance a stricat un pic piața momentan, cu market maker și așa. Și acum, că au zis că listează și proiecte mai micuțe, fix din sfera asta, și cred că e de uitat acolo. Trebuie să ne uităm la ce listează din proiectele astea mai micuțe, pentru că astea probabil or să facă 20, 30, 50x. Da? Alea care vin noi pe Binance cu capitalizări mai mici, nu neapărat astea care se listează din Launchpad. Dar cred că alea da, deoarece au schimbat un pic macazul, deoarece au dat și ei seama de nemulțumirea pieței, ok? Bun, uite așa arăta avionul cu care am plecat. Asta e. De aici. Zicea cineva în comentarii că e bandajat și așa e. E cam bandajat, dacă te uiți la el, dar am supraviețuit, deci e bine. Bun, vedem aici poza din Cipru, de la Entry. Ca în matrice, mergem aici, Roaring Kitty, am vorbit de Roaring Kitty, putem să vedem 458.000, au fost 650.000, vreo 700.000 la un moment dat pentru Roaring Kitty, uite BNB. Deci BNB, un nou proiect IO, predicția mea de preț la final, aveți aici toate detaliile, puteți să vedeți ce face GPU Resources from Underutilized Resources Unit. Forms a network that provides machine learning startups with virtually unlimited computing power. E în mare parte partea de date AI pe partea de GPU, ceea ce poate fi interesant. Acum vedem la cât se listează și la ce capitalizare. Acum, based on ce s-au listat celelalte, ai putea să vezi între 5 și 7 dolari pentru ăsta la listare. Îl farmez, am farmat-o. Dacă am BNB, bă, și tot dacă rezultat, de ce să nu pun la farmat? Farmez și ăla de pe Megadrop, farmez și pe ăsta, tot mi-au adus multe mii de dolari. Aceste farming-uri pe Binance. Aveți aici research-ul dacă vreți să vedeți mai mult, apăsați pe butonul ăsta și vă duceți aici la research. Cred că și pe română ar putea să-l găsiți și voi în postarea în postarea respectivă. 2 secunde. Bun, vreau să vă uitați aici ce și cum despre Ionet. E interesant, acum vedem ce capitalizare vine. Având în vedere că are 95 de milioane de monede la Genesis în circulație, 19%, pare în acea spectru, nu? În care la un moment dat va veni inflația peste el. Cu 95 de milioane, dacă celelalte au avut între 500 și 800 de milioane, ai putea face caz că între 5 și 8 dolari sau 5 și 7 dolari ca și preț. Dacă se duce în 10, face 1 miliard, depinde foarte mult. Nu cred că va trece de 7 dolari din punctul meu de vedere, dar rămâne de văzut. Și apoi, inflația, ai 19% și mai 80%, nu? Dacă ne uităm aici de venit. Binance la început la location undeva la 4%. Deci, pare în același spectru. Încă n-am schimbat macazul, încă din câte vedem aici. E interesant, puteți să vedeți aici, mai ales la asta trebuie să vă uitați, la alocarea. Care este alocarea în zona asta și sunt foarte mulți că făceau aceste grafice în așa fel încât să nu bată la community, nu știu, are 5% și echipa are 70% sau ceva de genul ăsta. Community 16%, R&D în ecosystem 25%, nu știu exact ce înseamnă asta. Initial Core Contributors 18%, cam mult. Series A Sales 16%, cam mult. Seed Sale 20%, cam mult. Când va veni deblocarea, îți dai seama că nu știu dacă va fi grozav, dar vedem. Până atunci ar putea să performeze. Ai și token release schedule aici, ai tot. Ai toate informațiile, deci tot, nu mai trebuie să stai să te uiți, ok? Vezi că la început n-ai deblocări, vezi până când? Când încep deblocările mari? Aici, în 2027 sunt deblocări mari, bam, pe aici de fapt, cea mai devreme, 2026, 2025 în regiunea asta, până atunci n-ai deblocări așa mari. Dar uite cum crește, vezi? Bam, aici supply-ul. Să știi toate astea în momentul când intri în ceva, ok? Neapărat, bun. Cam atât. Deja a început farmarea, puteți face dacă aveți Binance, puteți farma cu BNB și FUSD. Bucur Ciupitu este aici și dă un super chat de 20 de pounds. Sau Daniel, nu ai vrut să vin să facem un tenis, că mai acumulam și eu un BTC. Dacă te gândești, eu încă sunt aproape de Cipru, te aștept. Nu mai sunt în Cipru, îți dai seama, much love. Nu mai sunt, dar am jucat tenis. N-am avut nici antrenor, nici nimic. Nu mai jucasem tenis, cred că de 6 ani, dar m-am descurcat cât de cât ok. Cred că o să reiau, zicem așa, tenisul în perioada viitoare. I-am zis lui Andrei Breton
Tucu a zis el că vrea să joace, dacă nu știu, erau vreo 500 de like, nu cred că s-au strâns, făceam un tenis așa între mine și el, nu știu, poate închiriam o locație de tenis, nu știu dacă ar fi interesant pentru voi, dar poate la un moment dat facem ceva de genul ăsta, cred că ar fi interesant și banii, nu știu, care se strâng donați, nu? Facem din nou un caritabil. Astea e una dintre cele mai cu cele market cap mici. Nu pare. Golf, știu să joc și golf. Știu. Aproape am luat licența. Și că mai să fac ceva pentru golf. Știu și golf. Știu. Bine, nu vă gândiți că sunt Tiger Woods sau ceva, dar te scurc. Cu Trump acolo a jucat ceva. Cât crezi că mai scade Saga? Ne uităm imediat. Bun, hai să ne întoarcem. Când am terminat analiza, eram pe BNB și am zis dacă crește BNB. Hai să ne uităm un pic pe graficul la BNB, dacă toți suntem aici. Bitcoin arată așa. Deci Bitcoin arată așa. Vi se pare bearish? Se pare bearish acest grafic? Nu știu, întreb un prieten. Se pare bearish acest grafic? Da, a avut dump-ul ăsta de aici din 71.8 până în zona de 68.4. Dar e bearish? No way. Numai că săptămâna viitoare vom avea o decizie, deoarece vine FOMC-ul miercuri și știți foarte bine, în FOMC, dacă piața urcă, probabil vom vedea dump, adică pe probabilități istorice. Dacă piața scade în FOMC sau stă în lateral, ai șanse mari să vezi pump, ok, în FOMC. Vorbim ca de fiecare dată miercuri, sunteți pregătiți aici pe live ora 8, cel mai probabil deoarece începe FOMC-ul la 9:30, vom avea decizia Fed pe dobândă undeva la ora 9, vom avea și inflație, vom avea multe de discutat, plus că veți avea o prezentare de aia stufoasă ca de fiecare dată înainte de acel live. Dar nu știu, ăsta arată bearish aici? Nu știu, întreb dacă arată bearish asta, dar hai să-mi facem BNB întâi, că am zis că ne uităm un pic la el, că eram la BNB. BNB 677, făcusem analiza asta pentru cei de pe Patreon acum vreo 2-3 zile, cred, 677 pentru BNB, și dacă ăsta era graficul, imediat ne uităm un pic aici, ăsta era, cred, da. Bun, BNB, aveam un target în 736 pe care nu l-a atins, a fost 722, era aici 1618 Fibonacci care putea să dea un reject, a dat un pic de mai devreme. Momentan atâta timp cât menține 655, încă ok, regiunea asta de aici foarte importantă din 2021, dar all-time high aici pentru BNB ca preț, ceea ce este bine. Acum, ca să fie un all-time high bun și să mergem în zonele astea de 800-1000, care ar putea fi un target, trebuie să menținem neapărat regiunea 650 în primă fază. Sub 650 vedem, reevaluăm. Dar până atunci, orice dump în regiunea asta și nu pică sub 650, dump bullish aici îl numim în regiunea asta, reacumulare pentru mai sus pentru BNB. Dar să vedem că menține regiunea asta 654, dar bine aici BNB. RSI pare un pic bearish, pare că vrea un pic mai jos pe daily, weekly o să face o divergență bearish aici cumva, încearcă, dar încă nu este confirmată. Totul stocasticul încă arată bine în zona asta superioară, dar dacă te uiți pe BNB, zici ok, posibilă divergență bearish aici, dar ca să joace asta măcar trebuie să vezi închidere de weekly sub 650, nu mai zic de regiunea asta de 575 de aici pentru BNB. Pare un pic sub presiune pe termen scurt, poate atinge regiunea asta de aici, rămâne de văzut, dar overall, bine aici pentru BNB, chiar și pe termen scurt pare că îți încearcă aici o remontada și un rounding bottom frumușel pentru BNB. Bun, toate superchaturile vor fi notate, o analiză pe Manta facem aici, tot le notează, cred că astăzi Ioana și o salut pe această care, nu știu dacă este Bobby aici sau Melissa, dar îi salut și pe ei. Știu sigur că Ioana este aici. Bun. Da, deci asta. Mergem mai departe. Deci BNB-ul, bine. CZ la pârnaie, BNB-ul all time high. Not bad, sir. Aptos-ul, în aceea zonă de bear market, între zona asta de $5 și $9-10, pare o zonă aici cât de cât interesante pentru Aptos, pentru reacumulare. Cred că Aptos va merge mai sus cu timpul, a fost chiar în 20 la un moment dat, posibil mai sus cu timpul, dar momentan până când nu rea 10 ca suport nu avem ce vorbi neapărat bullish, încă în zona de bear aici. Harwave se ține bine, 3776 a fost 40 și ceva, n-a mai retras, am avut o singură retragere din Harwave, anunțat $6 entry, preț mediu în Harwave, am retras până la 38 de dolari o parte din Arweave. Restul vreau mai sus, nu știu, 50, 60, 80, rămâne de văzut, asta ținut cât de decent. Am avut acum un mic dump pe ultima parte vineri.
Mai vedem ceva, SEI am vorbit de el, e un airdrop pe SEI, ok, dacă l-ați avut la staking pe unul din portofelele alea hot, așa, de la ei, nu pe Binance, nu vă calificați dacă l-ați avut pe Binance. WIF aici încă ține bine, 278, în care 278 miliarde capitalizare pentru Dog WIF. Un câine cu o pălărie. Arbitrum care tot face ceva e sub $1, 0,98 în momentul de față, entry-ul 0,76. A anunțat, dacă se mai întoarce spre 0,70, posibil să mai adaug la poziția de arbitrum. Cred că long term ăsta bine, cred că se facem 10 miliarde plus capitalizare la un moment dat în timp pentru arbitrum, dar nu știu dacă îmi fac speranțe prea mari următoarele 2-3 luni. Pare că vrea să intre din nou într-o mega range de acumulare arbitrum pentru o perioadă. Aici. Bun, Sandu undeva la 2,1 pe plus, nu prea face mare lucru, metaversul este mort, 42 de cenți, e posibil și ăsta $1 și ceva pe zona de bull când vom vedea acea zonă. Ada Cardano menține 44, încă o zonă de acumulare, dacă hai să fim răbdare pentru Ada Cardano, probabil o să o vezi peste $1 la un moment dat în timp pentru Cardano, per probabilități. Algo 3,2 aici, 0,17, posibil și Algo să aibă ceva treabă cu partea asta de euro 2024, poate ceva creșteri și pe acolo. Jupiter Quant am vorbit, Fetch AI 1,75, no bon, înainte de merge, buy the rumor, sell the news, aici trebuie să ținem măcar zona de 2. Vorbim imediat, facem analiză oricum mai detaliată pe Fetch AI, să vedem ce se întâmplă un pic mai târziu, vedem care ar mai fi niște zone. Fetch AI momentan un singur entry, cel de la 0,55, m-ar mai interesa dacă pică sub 1,5, poate zona de 1,4, 1,3, ar mai fi interesant pentru Fetch. Momentan n-am vândut Fetch, îl țin. Ok, Render. Render entry-ul, da, s-a anunțat $1 și ceva pentru Render. Am retras o parte în zona de 11 public. Prima dată sigur pe Patreon, imediat cum am făcut asta, și apoi public în zona de 11,2, la fel ca și în cazul Arweave. Restul țin. Posibil să meargă mai sus, să stea următoarea zonă de sell, nu știu, 18-20 în zona aia pentru Render. Aici link-ul, expunere micuță pentru link pentru mine. Dacă ar mai pica măcar în zona de 14-12, probabil aș adăuga acolo ceva. Au capitalizat totuși măricică pentru Link. Cred că totuși Link va intra înapoi în top 10 la un moment dat în timp. Floki a făcut la bani gârlă aici Gigel pe care îl vedeți aici. Toată lumea a râs de el când cumpăra Floki. Vezi, a făcut foarte mulți bani cu Floki aici. Nu știu dacă mai deține, posibil să mai aibă ceva Floki Gigel. Bun, mai departe, trecem și în top 200, vedem dacă mai e ceva pe aici, apoi mergem la niște analize pe grafic Bitcoin, Ethereum și restul. Mereu meme coinurile turbo, aici Bico, OM care nu este meme coin, bine Mantra, bine aici 0,99, cred că asta va merge mai sus, cred că măcar un 2 miliarde capitalizare am putea vedea de la Mantra la un moment dat. Ai 0,999, un 0,708 ar fi interesant. Apropo, cu reglementarea pe stablecoin-uri, poate am vedea un ENA care să performeze cât de cât decent, nu? Care are o relevanță foarte mare, nu știu că l-am văzut pe aici, ENA trebuia să fie. Dacă vedeți ENA zice stop, nu știu, nu știu, nu-l văd, pare că nu face nimic, azi cel mai probabil dacă nu-l văd pe unde e. ENA, ia să vedem. Etena. Uite la aici, Etena e la 0,83, dar m-a interesat Etena, e pe radarul meu pentru ceva entry, mai am încă lichiditate, 20 ceva la sută plus în lichiditate pentru a mai intra în ceva, ar fi în zona de 0,7, 0,6 pentru Etena aici, nu mai zic sub 0,5 ar fi interesant pentru Etena, dar ar putea ceva relevanță dacă vine acea reglementare pe stablecoin, știm foarte bine că are un stablecoin propriu, cel care merge pe un sistem interesant cu short-long pe ETH, acest Etena, care ar putea merge în diferite direcții, depinde foarte mult de piață. Bun, top 200 încă o dată, vedem poate și top 300 un pic și vedem ce se întâmplă după. Manta aici, Manta, înapoi în 0, am cred că vreo 2 buy-uri în 2, din câte țin minte pe Manta și în 1.6, 1.5, nu mai țin minte exact pentru Manta. Nu mai cumpăr, dacă Manta se duce sub $1, reevaluez atunci și rămâne de văzut. Cred că prețul mediu e undeva spre zona de 2, 1.92 în zona respectivă pentru Manta. Portofoliu de risc, să se înțeleagă, ok? Portofoliu de risc pentru Manta, doar ce mi se pare o monedă de risc, ok? Din Manta, cealaltă mi se pare monede de risc și nu le ține în portofoliu de bază, ok? Deci Manta aici trebuie să rea măcar 1.9 ca să putem vorbi, nu mai zic de 2 ca să putem vorbi de orice altceva. Jito încă stă bine, 3.31 aici pentru Jito, pentru Solana.
Turbo am zis, Pepecoin, Trump, uite-l că și crește, $13.50 pentru Trump aici, 591, cred că va trece de $1 miliard capitalizare Trump ăsta până la alegeri, după alegeri, nu știu, depinde cine câștigă. Trump ar putea fi în continuare relevant dacă câștigă alegerile, în gen meme coinul Trump. Bun, Mob 4,1, Rose 7,1, Dim aici, vedem minus 1,4 pentru Dim, 2,61, Dimension aici, da, urcase măcar spre zona de 3, dar n-a putut să țină, având un dump destul de mare din nou pe Dimension, până când urcă peste 3, greu. Aevo 0,7008, trebuie să rea 1 ca suport, poate le analizăm un pic mai târziu, știu că aveți bag-uri de Aevo. Axelarul 0,87, 1,0605 ar fi interesant, e pe radarul meu acolo de o perioadă un pic mai lungă, Luna crește un pic astăzi, NS-ul n-am vândut nimic, poate ar fi trebuit, dar încă mențin poziția luată din, nu știu, 10, 9, dar nici nu mai țin minte din zona respectivă pentru NS în portofoliul de risc, n-am vândut încă. Bun, 300, mergem într-o 300 aici, Nicolae Neagu, welcome to the moon, sir, welcome to the moon. Bun, hai aici pe cădere, Audio, Toshi, Andy, vedem un alt meme coin, Andy aici, 14,9, Slurf, dar se pare că meme coinurile încă nu și-au terminat benzina, a 0, minus 5,5, vin foarte, foarte multe și problema e că retrag lichiditatea aia din ce ar mai fi relevant să zicem așa prin cripto, dar interesant va fi când va ieși lichiditatea din ele, unde se va duce. Că asta e interesant de văzut. Saga minus 1,927, Saga trebuie să rea un $3 sau un 2,8 ca să vedem ceva. Musk continuare pare mort, în zona asta de 3 l-am luat, în zona asta de 3 a rămas mort și îngropat. Aici Musk, nimic relevant pentru el. Bun, hai să mergem, să vedem ce se întâmplă aici pe Bitcoin. Începem cu Bitcoin și vedem ce se întâmplă mai departe. Bitcoin, bun, Bitcoin, vrem Bitcoin. Ce ești de Polkadot? La cât ajunge? Eu zic că măcar un 20-25 faci. Și acolo o să vrea mult să cumpere din nou, că așa merge piața. Bun. Bitcoin, dominanță, Ethereum, Ethereum BTC, USDT.D. Acum le facem. Dacă n-ați făcut asta deja, aveți aici butonul de like, ia uite, s-au făcut 3, probabil sunt mai multe, dar îl găsiți aici, butonul de like, o ducem la 1000, rupem algoritmul, ia uite cum face butonul ăsta de aici, te face să donezi. Cred că sclipești sau ceva, nu știu de ce. Vezi? Mă ajută. Da, super chat, zice YouTube-ul la Daniel Niță. Nu trebuie, numai dacă vrei ceva neapărat, dar găsiți aici toate linkurile în descriere. Nu uitați că avem un sponsor pe canal. Cei de la XFi, un exchange de cripto românesc, și vă arăt imediat cum arată XFi. Aici, pe zonele astea de dump, când am lichiditate, cumpăr XFi. Folosesc de mai multe ori XFi, dar puteți să-l găsiți aici, un exchange de generație 3 imediat, prin care puteți cumpăra criptomonezi. Aici, pam, criptomonezi, orice, are și parte de trade, rewards, research, bla bla bla. Găsiți aici, îmi place foarte mult partea asta de research și partea de rewards e foarte, foarte interesantă. Steps, airdrops, tot găsiți aici, leaderboard, tot. Partea de trade, aveți aici sport și convert, markets, toate piețele, aveți peste 250 de cripto pe care le puteți găsi aici, ok? Este sponsorul canalului, le mulțumim că sunt sponsori aici pe canal, ca de fiecare dată publicitatea este marcată, când intrați pe acest live vă arată sus că este marcată și uite cum face butonul ăsta de aici. AI-ul merge. Bun, aveți danielință.ro, shop-ul aici, dar și tot site-ul, puteți să găsiți știri interesante pe site. O să pun și pe aia cu monedele stabile și cu mica tot pe site, dar aveți aici magazinul, aveți un nou tip de Hanorak tricou cu Moon Baby, aveți și reducere 10%, ok, 10% cu Daniel 10, le găsiți aici, le aveți și pe ăsta cu Moon Baby, le aveți și pe ăsta cu aici până la final, depinde ce vă place, aveți și suricate de la cripto, este tot aici, puteți plăti și cripto. Acum se poate plata și în cripto, desigur dacă plătiți în cripto folosiți USDT de pe Polygon sau Solana sau orice, nu folosiți ETH. Nu folosiți ETH că fiurile sunt mari, ok? Folosiți Polygon, folosiți Matic dacă vreți să cumpărați. Puteți cumpăra cred că și prin Xportal și prin MetaMask și prin vreo 100 de alte portofele, ok? Găsiți aici, plus știri le găsiți aici pe toate sus.
curg eToro, toate astea le găsiți aici, Sovereign Chains de la Multiverse X, fuziunea ASIC care, apropo, dacă toți suntem aici, reglementarea mică, uite, e și ea acolo, imediat ne uităm. Bun, găsiți aici Artificial Super Intelligence, pe 27 martie au anunțat că se face treaba de aici, acum, cică pe 13, hai să dăm un zoom in aici, pe 13 iunie, deci pe 13 iunie vine fuziunea peste noi, 13 este joi, deci până joi ar trebui să se facă. Acum, dacă aveți monedele, nu știu, pe Revolut, habar n-am ce o să facă, eu cred că la un moment dat o să facă ei ceva, ok? Cred că o să facă. Cred că o să facă fuziunea, dar n-au anunțat nimic. Vorbiți voi la suport cu ei, asta, vedeți ce se întâmplă, ok? Bun, beneficiile cheie apărare, crearea celui mai mare jucător open source și descentralizare în cercetarea dezvoltare AI, oferirea unei alternative puternice la controlul Big Tech asupra dezvoltării, uzării și monetizării AI, adică vreau să concureze cu Nvidia, cu toate astea. Apropo, Nvidia a făcut din nou all-time high și trecuse pe locul 2 ca și capitalizare pe acțiuni de pe Microsoft, urma a văzut un dump. Poziția aia excelentă pe care am luat-o, 200 și ceva, publică, v-am zis cumpăr, la fel și pe Meta, v-am zis a picat cumpăr, ok, incredibile pozițiile respective. Am și vândut ceva Nvidia, am vândut la 1100, nu mai țin minte pe acolo, pe undeva trebuie să mă uit pe chat-ul de pe Patreon. Bun, fuziunea dintre Ocean Protocol, Singularity și Fetch creează o fundație pentru o infrastructură descentralizată și scalabilă, asigurând practici etite și de încredere. Alianța facilitează și comercializează tehnologiile fiecare companii, bla bla bla, acest pas, bla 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 bla. Găsiți aici structura, bla bla, și vezi aici ce zice, tokenurile FED vor fi convertite în NASI la un raport de 1:1. Tokenurile AGIX vor fi convertite în NASI la un raport de 0,43350/1 și tokenurile Ocean vor fi convertite în NASI la un raport de 0,43226 aici, punct 1. Bun, nu poți să găsiți și voi aici asta și puteți citi, plus altele, uite, reglementarea mică care și ea este aici, puteți citi despre reglementare, tot le găsiți aici și veți găsi din ce în ce mai multe, ok? Din ce în ce mai multe știri aproape zilnic aici pe site. Sper că la un moment dat să avem și aplicație ca să primiți notificări când se întâmplă asta. Hai să clarificăm puțin situația actuală cu monedele stabile sub reglementarea mică, deoarece circulă multe informații eronate și oamenii răspundeți frică în piață fără motiv. Tether, UST și USDC nu sunt reglementate momentan în UE, dar sunt în curs de reglementare. Problema pe care o întâmpină este că nu au o bază în spate doar în USD, așa cum cere Mica. Bine, Mica cere undeva la 60-70%, am mai zis neapărat 100%. Ambele au și valori mobiliare sau alte active, de exemplu obligațiuni în spate, care sunt paritatea de 1:1 cu dolarul. Din discuție cu persoane care au legătură directe cu Mica, USDC este mai aproape de a primi licența. Corect. În acest moment, marile exchange-uri de cripto, Binance, cu Coinbase, Kraken, toate astea, au anunțat că nu vor delista, mai ales Binance, ok? Nici UST, nici USDC. Binance chiar a anunțat că paritățile spot vor rămâne intacte, am vorbit despre asta așa, le găsiți tot aici, am vorbit la început despre ele, nu mai stau să vă plictisesc cu ele, dar le găsiți pe toate aici, ok? Ne întoarcem, ați apăsat butonul de like și ne întoarcem la analize, Bitcoin și celelalte, aveți aici tot. Aveți și NordVPN, apropo. Găsiți aici reducere undeva, cred că la 60% cu NordVPN. Cred că aveți nevoie de un VPN, eu am VPN, dacă aveți puteți să găsiți aici ofertă. Bybit la fel aveți aici, aveți și eToro pentru acțiuni și ETF-uri și toate cele, Ledger, Trezor, toate cele le găsiți aici. Bun, hai să trecem mai departe și mergem la Bitcoin. Ok, Bitcoin acum, ziceam de Bitcoin, o să închidem aici și Bubbles, o să închidem și XFI și reglementarea Mica și Roaring Kitty, că nu ne mai interesează, și ne concentrăm pe analize. Da, ați auzit bine, pe analize. Bun, graficul ăsta mie nu mi-arată nimic bearish aici momentan, ok? Chiar mi-arată încă bine. Ai văzut aici ceva selling pressure, ok? Ceva selling pressure. S-au băgat peste 2 miliarde de dolari în Bitcoin, să zicem așa, ETF. În ETF-ul iBit au intrat 2 miliarde. Prețul arată așa. De ce? Sunt mai multe chestii la mijloc. În primul rând, nu cumpără de pe spot. BlackRock, când cumpără pe Coinbase, Coinbase face OTC, over the counter. Clar că pe termen lung se va vedea impactul, doar ce din ce în ce mai puțin Bitcoin, nu? Doar ce ies de pe exchange-uri și poate ne uităm și pe on-chain și intră în visteria Coinbase, nu să zicem, nu pe exchange direct, ci au ei un trust, să zicem, fund trust, în care țin monedele respective, că asta ce înseamnă? Când BlackRock vrea, înseamnă că clienții lor vor Bitcoin, vor ETF-ul respectiv și trebuie să cumpere ca să aibă paritate de 1:1, adică să țină, ok, acel Bitcoin. Acum,
acea, să zicem, ea vrea 2 miliarde, nu știm neapărat dacă imediat se face contractul ăla, poate să fie în 2 luni, în 3 luni, în 5 luni, în 2 săptămâni, imediat nu știm exact ce este în spate. Unele portofele de la BlackRock sunt publice, unele nu sunt, adică nu știm exact dacă fix în momentul ăla se întâmplă tranzacția și Coinbase retrage monedele și le bagă în trust imediat. Nu știm toate astea, adică sunt niște chestii acolo care încă sunt un pic așa ciudățele. BlackRock ar trebui să facă portofele toate publice și atunci am putea vedea ce se întâmplă în spate. Acum nu avem o claritate atât de mare din punctul ăsta de vedere, ok? De asta e posibil să nu vezi impactul imediat, dar pe termen lung clar este net bullish pentru BTC. De asta am zis că e ceva pudră de acolo în Danemarca, având în vedere că s-au băgat peste 2 miliarde în Bitcoin ETF și Bitcoin nu este peste all-time high. Câtă selling pressure să ai? Da, am înțeles, minerii vând. Da, am înțeles, OG-ul, ăla care a cumpărat în 2013-2011, vinde. Bă, da, cât selling pressure să aibă? Adică atât de mult selling pressure mi se pare destul de mult, știi? Mi se pare destul de mult ca să poți să ții prețul sub nivelul ăsta. Plus că se mai și shortează și mai fac chestii acolo în spate. Dacă ne uităm aici, s-ar vrea să-mi iau ceva, cred, 2 secunde, să mă uit pe bookmark să văd dacă îl găsesc aici. Hedge fundurile, uite aici, imediat vă arăt și vouă. Dar asta, mulți nu știu să citească partea asta. 2 secunde, nu știu de ce nu merge. Bun. Avem așa, hedge funds are shorting Bitcoin like never before. It's time, let's liquidate them all. Retweet to spread the word, zice Vivek, nu știu, pe ăsta l-am găsit, pe ăsta îl dau. Și vedem aici. În CME Futures avem cele mai mari shorturi din istorie pentru Bitcoin. Ce arată asta? În mare parte nu sunt neapărat shorturi, că de-aia se numește și hedge funduri. Asta pot să fie hedge-uri în mare parte, ok? Clar că dacă, să zicem așa, vine un influx mare, ăștia ar trebui să mai închidă din pozițiile astea pentru a hedge-ui cu spotul sau cu ETF-ul sau ce au ei acolo. Dar nu înseamnă neapărat că dacă vezi aici o mare flux pe partea asta de short din partea hedge fundurilor, nu înseamnă neapărat că sunt short. Poate să fie un hedge la o poziție de spot, poate să fie un hedge la o poziție pe care o mai iau, să zicem așa, pe alte zone, pe ETF sau în alte, nu știi exact. Nu e neapărat că dacă le iau pe astea, bam, e singura, poate să fie un hedge. Și din punctul meu de vedere, chiar este un hedge aici. Nu cred că ar fi atât de proaste aceste hedge funduri să shorteze aici, să zicem, Bitcoin atât de mult în momentul de față. Mare parte este hedging aici. Clar că dacă prețul va urca, ele vor fi forțate să mai închidă din pozițiile astea și atunci, da, probabil prețul va avea un impact, mai ales pe futures aici în regiunea asta. Deci nu e chiar așa, cum vedeți, partea asta când, mamă, shortează hedge fund, nu e neapărat, dar se numește hedge fund, poate să fie un hedge, acest short pe care îl vedeți aici, pe niște poziții pe care le mai aveau, să zicem așa, pe Bitcoin, adică se hedge-uiesc un pic, ok? Bun, ca să înțelegi așa informația, că dacă o vedeți așa, zici, mamă, gata, hedge fundurile shortează. Nu e, trebuie să le vezi pozițiile, toate, ca să vezi dacă au shortat, trebuie să le vezi toate pozițiile și atunci vezi dacă au shortat sau nu. Dacă nu vezi toate pozițiile și vezi doar asta cu short, te induce în eroare, adică un mic fake news dacă este să luăm așa. Bun, ne întoarcem strict la analiză. Bă, strict la analiză aici, bă, arată bine. Atâta timp cât ce? E aceeași analiză. Atâta timp cât nu pierd în regiunea 67.004, 66.004. Bullish. Mergem cu trendul. N-avem de ce. Chiar avem un seller aici un pic mai mare. Mergem cu trendul. A venit, a lovit regiunea asta 68.524, care, da, pe termen scurt, să zicem că era o regiune destul de bună de suport. Aici, rezistență în regiunea asta. Aici un pic suport. Ok. Bun. Ok. Atâta timp cât menținem, nu mai zic 68.4, 68.5, ok. Dar zona care te-ar face să spui întrebări despre Bitcoin ar fi asta de aici. 67.003, 66.4. Sub regiunea asta, da, se întâmplă altceva și e putred. Înseamnă că merge probabil înapoi în regiunea asta de jos și poate, cine știe, avem un dump până în regiunea de, nu știu, 50.000, 48.000, regiunea asta de aici. Dar până atunci n-are rost. Dacă ne uităm și la weekly, că astăzi este duminică, weekly arată bine. Închidere weekly peste 68.006, extrem de bine. Am plecat, eram pe aici, pe la 66, 65, nu mai știu, în regiunea asta. Bine, adică momentan suntem la 69.007, nu e niciun dezastru pentru Bitcoin, chiar bine. Volumul pare că e un pic ciudățel
dar asta nu e nimic grav, având în vedere că suntem în iunie și poate volumele nu sunt atât de mari, dar nu e nici volumul rău aici dacă te uiți. Dacă ne uităm pe Coinbase, încă ok. Hai să ne uităm pe Coinbase, nu? Că ăsta e mai relevant. E ok încă volumul, nu e nimic wow. Monthly-ul, a închis monthly-ul cât de cât ok. Dacă ne uităm aici, 67.452 la jumatea acestei candele. Era foarte bine dacă închidea peste 71.200, era excelent, doar ce se făcea un engulfing bullish. Aici Ethereum a făcut ceva de genul ăsta și mai facem switch la ETH. Monthly-ul, bine, îți dă un pic senzația că vrea un pic de are un pic de rezistență în regiunea asta de aici, de 70, o dată ce a urcat în range-ul ăsta și n-a putut să ți-l mențină. Ceva divergență bearish în formare, dar încă nu ești acolo. Avem pe MACD aici o mică cădere din punctul ăsta de vedere al interesului, cel puțin momentan pe histogramă. Stocasticul sunt în regiunea de sus, ok, avem și weekly-ul. Weekly-ul aici, binișor, asta vrei să vezi, nu vrei să vezi cross-ul în regiunea asta de jos, după ce ai făcut recross, vrei să vezi urcare în range-ul ăsta superior. Nu e rău aici. RSI-ul, un pic la RSI-ul pare că îți face aici un high, prețul încă se lasă așteptat peste regiunea asta, nu mai zic de regiunea asta de aici. Ar putea să-ți ducă o divergență bearish, dar înainte de asta ar putea să-ți facă all-time high Bitcoin și apoi să-ți facă o divergență bearish de aici. Adică nu suntem încă în formațiunea respectivă. Încă bullish. Acum, dacă suntem bullish, care ar fi targeturile aici? Atâta timp, am zis, cât menținem range-ul ăla, care am vorbit mai devreme, în regiunea asta de aici, ok? Atâta timp când menținem regiunea asta de aici. Care sunt targeturile? Păi, e destul de simplu pentru BTC, menținem regiunea aia, targetul ar fi 75.500 pe Coinbase, măcar range-ul ăsta de aici, ok? Măcar aici, adică un nou all-time high și ar fi normal să-l vedem mai devreme sau mai târziu din range-ul ăsta, să vedem un 75.000. Pe următoarea zonă ar fi un 81 și apoi avea desigur regiunea de 87.000. Asta pe termen scurt pentru Bitcoin. Aici ar fi niște regiuni foarte, foarte bune atât timp cât menținem 66.4. Regiunea asta e foarte, foarte importantă. Sub range-ul ăsta s-a cam terminat, probabil vei avea pullback până în regiunea asta de jos și atunci îți din nou răsuflarea, ok, pentru Bitcoin. Până atunci n-are rost să te panichezi, n-are rost să zici mamă s-a terminat sau alte lucruri, că n-are rost. Să vedem și EMA-urile ce ne zic aici. Na, uite la EMA-uri pe weekly. Panic aici? N-ai. Ai testat 21 EMA, bounce acum aici peste 9 EMA, închidere de weekly peste 66.200, ești bine, adică nu s-a schimbat nimic aici pentru Bitcoin, chiar încă bine. Așteptăm un nou all-time high aici pentru BTC, peste regiunea asta de 76.700-800 cât a fost, ok? Bine. Bine, nimic de zis de rău momentan despre BTC. Monthly-ul peste 9, uite cum arată monthly-ul. Uite cum arată monthly-ul aici. Adică asta îți pare bearish? Nu. Bearish ar fi dacă ar pica sub 43, 44, 45, regiunea asta de aici, 48, nu mai zic high 48 pe monthly. Îți pui întrebări despre viață, probabil se va întoarce aici în regiunea asta de jos, dar până atunci n-are rost să te gândești la așa ceva. Bitcoin bullish. Dominanța bullish și ea, nu strigă nimeni altcoin season. Acum multă lume o să zică nu mai vine altcoin season. V-am zis, noi am fost decalați, am fost un pic decalați pe acest ciclu. Bitcoin a făcut all-time high înainte de halving, dacă țineți minte, și ca Bitcoin să poată să stea un pic peste all-time high, ca să vezi altcoin-urile ca să meargă, dar abia atunci poți să te gândești. Bitcoin trebuie să urce 75.000, 80.000, ca să poți să vezi ceva stabilitate, să vezi stabilitate în piață, să dea imbold în piață, că bă, stă Bitcoin peste all-time high. Mergi în regiunea aia 75-80.000 și atunci vezi și altcoin season-ul după. De obicei altcoin season ar trebui să se întâmple, nu știu, început de 2025, final de 2024, regiunea aia. Acolo era timeline-ul, deci timeline-ul pentru altcoin season acolo era. Că noi am făcut all-time high înainte, asta rămâne de văzut. Acum, vedeți că stă mai mult în lateral decât e cazul, nu? Vedeți, după ce am făcut all-time high, buf, lateral, adică n-am mers mai departe cum s-a întâmplat în 2020. A fost un mic fake all-time high, dacă e să o iei așa, cel puțin în prima zonă. Și apoi am putea vedea a doua parte mergând, nu știu, iulie, septembrie, octombrie spre toamnă sau poate chiar mai devreme, am putea vedea următoarea mișcare. Eu zic că Bitcoin ar trebui să o aibă acum, până în iulie, următoarea mișcare, măcar în 75, 78, 80 de mii, ar trebui să aibă acum următoarea mutare, ca să dea deja imboldul pentru altcoin, că acolo se poziționeze bine pentru august, iulie, rămâne de văzut septembrie și tot așa. Dar nu suntem încă, suntem pe drumul ăla, adică suntem pe drumul ăla, nu e nimic. Pentru altcoin-uri nu s-a decalat nimic. Singurul decalat a fost Bitcoin și pe coin-urile momentan. Se mai întâmplă câteodată, că nu se întâmplă la fel mereu. Bun.
când ai mulți bani și contează foarte mult pentru tine până și ai $100, bagă în ETH sau BTC. Da, logic. Da, logic. Dacă ai $100 pentru tine, sunt mulți bani, Bitcoin, ETH. E destul de clar. Dacă bagi în altceva, ți asumi riscul pe care vine și cu investiția respectivă în acele aseturi speculative, criptomonede speculative. Ok? Bun. Momentan, dominanța încă bullish aici. Ceva traiectorie pentru altcoin-uri. Poate vedem spre final, să zicem așa, de lună, unde avem debate-ul dintre Biden și Trump. Nu știu dacă putem să-l facem live. Mă uit să văd, să nu le luăm strike sau ceva, dar dacă se poate, îl facem live să ne uităm. Acolo ar putea fi, nu știu, mania epică pentru meme coin-uri și apoi o explozie și pentru celelalte. Acolo rămâne de văzut spre final de lună. Dar Bitcoin neapărat trebuie să urce peste 70.000 pentru aia. Bun, dominanța bullish aici. Nici vorbă de altcoin season până când dominanța nu pică sub regiunea asta, măcar sub 53.8. Măcar să vedem un weekly sub 53.8. Momentan nicio crâială aici, dar pare că dă un pic aici senzația că ar putea încerca un top în regiunea asta cu maxim scădere și o bază aici, un triunghi descendent, dacă e să o luăm așa pentru dominanța în regiunea asta. Greu să faci analiză tehnică, vă zic de pe acum pe dominanță, gen la triunghiulară sau ceva. Te uiți mai mult la spor rezistență ce ai putea să ai aici la asta, dar din nou, asta e regiunea 53.8 și apoi mai e regiunea 53, 52.6. Sub regiunea asta poți să-ți faci speranțe de altcoin season, mai ales sub regiunea de 53.9. Ai ETH 3700 aici. ETH-ul arată așa pe weekly. Ok. Și arată weekly-ul pe ETH. Nu știu, bearish, bullish. Îmi ziceți voi, pentru mine arată bine în continuare. Monthly-ul încă arată binișor, atâta timp când menține 2800 pe monthly. Pe weekly, atâta timp când menține 3500, nu, de fapt weekly tot zona asta de 2831. Daily-ul ar fi 3500, daily-ul ar fi 3500 de aici, dacă mergem în time frame-urile mai mici, dar cred că îl aveam aici pus pe Coinbase. Da, ok, bun. Da, atâta timp cât nu picăm sub 3516, daily-ul încă bullish aici pentru ETH. Nimic, ai week-ul ăsta aici, nimic. Sunt doar zone, cum am văzut eu, acel dump a fost doar pentru a lichida pozițiile de long care erau prea devreme. Și se întâmplă asta de multe ori, înainte ca trendul să facă un breakout în direcția pe care tu ai vrea-o, te-ai poziționat long, de obicei face invers un week, lichidează pozițiile long și apoi îți face manevra în sus, ok? S-au lichidat peste vreo 300 de milioane doar în câteva ore din piața de cripto vineri, ok? Și asta e numai bullish. Pare rău pentru cei care au fost lichidați, stop loss, încercați să înțelegeți că leverage-ul, dacă nu știți să-l folosiți, nu mai folosiți. Nu să-l folosiți în favoarea voastră, ok? Nu vă mai atașați de el. Spot și chill, toate chestiile astea sunt importante, ok? Bun, avem la ETH aici, ETH-ul, da, 3654, foarte, foarte decent aici, a ținut regiunea asta, să face un minim în urcare la nivel de week-uri, ok. Weekly-ul nu vreau închidere sub 3654, încă pare că sunt decent, vreau să văd și EMA-urile, încă departe de 21 și 9 EMA, încă departe de zonele astea. Nimic, încă aștept să spargă $4.000 aici, ETH, nimic. Asta mi se pare bullish, mai ales dacă ne tranzacționăm înapoi peste 3809, regiunea asta de aici, se pare bullish, deoarece v-am zis cum este interpretată ca zonă de lichiditate, scapă de poziție de long, adaugă niște shorturi aici în regiunea asta, lichidează și ceva shorturi peste regiunea asta 3008 și apoi face mutarea în 4000 plus și apoi 4087 regiunea asta de aici și apoi probabil spre all time high. Încă ok, încă foarte, foarte ok structural aici. Unde nu o să mai fie ok structural? În prima fază 3500-le, atât timp când menține 3500 ok și desigur 2800, nu mai vreau să vă sub 2800 ETH de acum încolo, vreau să vă continuare de aici și ieșire foarte, foarte bună. Monthly arată așa, arată bine. Okay, arată bine. Monthly a închis foarte bine aici. A închis engulfing bullish față de Bitcoin care n-a reușit această treabă. A închis peste 3654. Foarte, foarte bine aici monthly-ul. Extraordinar. Dacă închidem monthly-ul peste 3900 sau 4000, ar zice continuare pentru mai sus. Pare că de-abia a început mutarea aici pentru ETH și privind istoria. Ok, uitându-se și pe monthly, pare că chestiune de timp până când va merge și ETH la all-time high. Bine, aici răsai un pic nedumerit, încearcă o divergență bearish pe care încă n-a creat-o, ce trebuie să facă un high peste 4000 ca să putem vedea asta. Recross aici pe MACD, bine, nu vrem să vedem polul opus, adică să o ia de aici în jos, histograma frumos,
în urcare. Bine, arată bine. Peste 3700 weekly, chiar bine peste 3700. Foarte bine ar fi închidere peste 3816, dar nu cred că vedem. Sau măcar peste 3800, nu cred că vedem, dar bine, înseamnă că ai cumpărători aici. Imediat cum ai avut dumpul ăsta, Bitcoin și ETH au ieșit foarte, foarte bine din zona asta. ETH și BTC... Și de asta e bine, vezi? Dacă ai riscul, asta e diferența. Dacă ai riscul scăzut, ETH a picat, cât a picat aici? Nu atât de mult. A picat vineri, nu? Aici. Asta să ne uităm pe daily. A picat aici 6% față de altele care au picat 20%. Bitcoin a picat aici. Depinde foarte mult de risc. De asta zic, când investești în ceva trebuie să știi riscul pe care vrei să ți-l asumi. Uitați, suntem la Bitcoin cât a picat. Ia. Deci Ethereum 6 și ceva. Vedem cât a picat Bitcoin aici la week. Un 47. Față de altele care au picat 15-20%. Deci ăsta e riscul pe care ți-l asumi. Bagi în altcoin-uri, bă, trebuie să ai stomac de volatilitate. Dacă nu ai stomac de volatilitate, bagi în ceva mai nevolatil, dar care nici nu-ți aduce reacții prea mari, să zicem, de aici, din regiunea asta. Adică ce poți să te aștepți la Bitcoin? Na, face 150.000. Azi că a venit Vanek și a zis Ethereum la 22.000. E un șoc? Nu e un șoc, îți dai seama, până în 2030. Nu e un șoc deloc ca Ethereum să tranzacționeze peste $20.000 până în 2030. Chiar ar putea fi chiar realitate în următorii 6 ani. Care 6 ani de zile în cripto sunt ca 40 sau 30 sau depinde, 20 de ani. Așa se simte 6 ani în cripto. Bun. Deci da, mergem înapoi la ETH, BTC, că asta vreau să fac. THD un pic în cădere aici. Unde este ETH și BTC? Unde este ETH și BTC? Nu-l văd aici. Dacă nu-l văd, facem așa. ETH și BTC. Bun. 0.53. Pare că încearcă un mic suport aici la 0.53. Trebuie să țină neapărat regiunea de 0.52. Neapărat regiunea aia ca să poată să încerce orice de aici. Aș fi ok cu dump-ul ăsta, dar să nu împice sub 0.52. Pare că momentan a ținut regiunea respectivă de 0.52. Pentru ETH și închidem EMR-urile aici că nu avem nevoie de ele. Vrem să vedem urcare măcar peste 0.6. Ăsta chiar va bubui când va urca peste 0.6 regiunea asta de aici. Pare că încearcă un mic bottom, un volum bun aici care n-a ieșit. Vrem să vedem măcar încă unul aici pentru ETH și BTC. Pare că ți încearcă un bottom, dar n-ai o confirmare până când nu urcă peste 0.6. Neapărat peste regiunea de 0.6. UST.D, hai să uităm la UST.D. A avut un frutere, da, a trecut pe aici. L-ați văzut? Foarte bine. Aveți ochi buni. Aveți ochi buni. Te salut de la Chicago. Chicago, cum ar zice niște români. Go big or go home. Dacă nu am plecat când a curs sânge, de ce să fugim? Acum exact, Marius. Exact. Azi am UST.D. Faci ceva aici relevant? Nimic relevant momentan la nivel bearish, să zicem așa, până când nu reia 478 regiunea asta de aici. Poate încă o încercare să urce în regiunea asta până când va pica în 387. Arătăm și pe 4 ore cam același lucru, pare că stă aici în range-ul ăsta până când va încerca regiunea asta de jos. Arată bullish din punctul meu de vedere până când nu urcă, bullish pentru piață, bearish pentru UST.D, până când nu reia măcar regiunea de 4.8. Peste 4 putem vorbi de alte chestii. După cum vedeți, nu suntem în regiunea de oportunitate în momentul de față, regiunea de oportunitate a fost aici, în range-ul ăsta sau măcar în range-ul ăsta. Dar nu e atât de mare oportunitate, mai ales pentru Bitcoin și Ethereum, pare că prețurile sunt mari în momentul de față, pentru altcoin-uri poate ar fi. Și hai să ne uităm pe Total 2, ce s-a întâmplat aici pe Total 2, mai luăm niște apă. În privința BNB, vinovat ar fi și actualul proiect de la farm. Da, asta se numește utilitate, ceea ce 90 ceva din cripto n-are. Se numește utilitate. BNB-ul are utilitate. Farmezi, primești monede nouă, ai Binance, ai fee-uri, ai toate astea. Atâta timp cât rămâne relevant Binance, BNB-ul nu pleacă nicăieri. Nu pleacă nicăieri și dacă BNB-ul pățește ceva, ia-ți adio de la 90% din altcoin-uri. Adio! Visul frumos a terminat. Că mulți ziceau, să pinge BNB-ul, lasă că moneda mea urcă, să pinge BNB-ul, să se ducă, să ducă. Da, dacă pica BNB-ul, altcoin-urile luau minus 80%, deoarece Binance vindea toate monedele alea pe care le dețin, că dețin mult din supply-ul altcoin-urilor, am mai discutat despre asta. Deci ultimul lucru pe care l-ai vrea e ca BNB-ul să plătească ceva și Binance să plătească ceva. E ultimul lucru pe care l-ai vrea dacă ești deținător de altcoin-uri. Ok? Deci, băi, nu înțeleg pe ăștia. Să pice BNB-ul, lasă că moneda mea urcă. O să urce o minus 80% în câteva minute, ore. Bun.
Bun, 1.14 aici pentru Total 2. Total 2 fără Bitcoin. Ne uităm și la Total 3 imediat. Total 2 e încă ok, atât timp când menține 902. Ok-ish. Vrem să urcăm asta, regiunea care se luptă Total 2-ul. Regiunea de 1,28 trilioane, momentan pare că e într-o mică corecție, nu, e chiar bine aici, încă bine. La fel ca Bitcoin, pare că stă aici, în regiunea asta de breakout. Îți arată că ETH ar putea lovi ceva aici în următoarea perioadă. Vă Total 3. Dacă cade BNB, trage și BTC în jos cu minus 40%. N-a zice minus 40%, un 30%, dar altcoin-urile ar lua minus 80%. Minus 80%, eu așa le văd, adică dacă deja putește BNB Binance ceva, 80, minus 80%, 70-80%, adio. Adio. Pentru multe, nu toate, dar multe, mai ales dacă deține Binance mult din supply. Bun, dacă vedem aici, da, Total 3 e problematic un pic aici, dacă ne uităm, dar luptă și el, așa, grind aici, grind aici un pic mai net stabil, dar totuși grind și aici, în regiunea asta, nu e rău. Vrem să vedem măcar reluarea de daily peste 709, încearcă bine și aici Total 3, nu e atât de rău, ceva să le rege, nu e atât de rău. Totuși, asta e zona, 708, vrem să dăm închidere de weekly și apoi putem vorbi mai sus. Bull market altcoin season peste 827, aici. Aici altcoin season, totuși uite așa arată graficul. Na, e bearish, bullish, voi decideți, pentru mine încă bullish și Total 3 aici, mai devreme sau mai târziu. Bun, da, nu zic de altcoin nimic, dacă cade BNB-ul multe vor dispărea complet, da. Și asta, mulți să pice BNB-ul, bine. N-ai vrea, crede-mă că n-ai vrea, crede-mă că nu ai vrea. Bun, am făcut și Total 3 aici, cam asta momentan pe zona asta, ce ar mai fi relevant așa de analizat, vedem ce crește azi, ORN-ul crește un pic, încă ar mai putea avea un ultim pump în regiunea de 342, dar nu cred că poate mai sus, nu știu, maxim 9, maxim aici. Manipulat, dar stă bine pentru o nouă încercare la un moment dat spre regiunile astea. Pepele nu se lasă, tată, Pepele, nu se lasă, atins regiunea take profit de aici, 00145, nu se lasă. Atât încât Pepe rămâne peste 00089, pare că vrea mai sus, următoarea regiune ar fi 2129, regiunea asta superioare. Injective, am reluat poziția aici. Pe Injective în 21, Injective bullish peste 32, nu mai zic reluarea de bull market peste 38 pentru Injective, dar bine, măcar s-a încercat un bounce de aici, vreau să văd EMR-urile cum se poziționează, la altfel nu neapărat ne-am uitat la EMR-uri, dar vezi, asta e problema, s-a făcut bounce-ul de aici Injective, n-a putut să urce peste regiunea de 28.5 la nivel de weekly, weekly-ul trebuie să închidă măcar peste un 28, 29, un 28.5, 29 regiunea asta de aici, până atunci încă îți arată că nu e încă pregătit, asta trebuie să te uiți acum la altcoinuri. Mai e încă una similară, TIA, pe care o observ. Dacă vrei să observi schimbarea de trend, e destul de simplu în momentul de față. Te uiți la TIA. TIA, ia uite-o. Îi vezi? A încercat, n-a putut, rect. Ok, rect. Vrei să vezi închidere de weekly peste regiunea asta de aici, 11.6, 12.2. Și atunci, da, Moon Baby pentru TIA. Dacă ne uităm la TIA un pic aici, teoria mea, uite aici buyerii, bam, bă, are. Teoria mea că cineva reacumulează regiunea asta, nu știu neapărat dacă mai vedem regiunea 2 pentru TIA, dar aici ar fi, și aici a fost regiunea mea pentru TIA, încă o dată, în range-ul ăsta, ok? Și aș mai vrea, dacă mai pică în regiunea de 5, 4, 5, 5, 6, regiunile astea de aici pentru TIA, dar pare că aici încearcă ceva, Unde o să fiu mega bullish pentru TIA? Da, când reia acum 11.6, 12, când o peste 12, da, all time high. Dar pare că încearcă ceva aici, măcar ai speranța că sunt buyeri. Uite-i, îi vezi aici, cineva, o balenă, ține treaba aici sub control cât de cât, față de altele care n-au niciun fel de volum de buy. Ceea ce e bine, adică îți dă o speranță aici pentru TIA. TIA, cred că da, când va reacumula regiunile astea de aici, cred că ulterior va testa măcar 16, dar probabil și mai sus aici pentru TIA. Dar ia timp aici. Sperăm până în octombrie când vin ceva de blocări pentru TIA. Mai are timp. Asta e frumusețea pentru TIA, că mai are timp aici. Dar pare că e o încercare de batem aici. Vezi? Bam. Te uiți în volum. Volum există față de altele care sunt moarte. Okay? TIA are. Deci TIA are de ținut pe radar. Auzim și la Injective cum stă pe volum, că tot eram acolo. Nu atât de bine în JUSDT, hai să ne uităm la USDT. In JUSDT
Da, mai slăbuți, mai mult pe sell. Există niște selleri puternici aici pentru Injective. Injective a fost la câțiva cenți, domnilor, în private. Câțiva cenți. Asta e o rușine și aici, dar a fost mai jos de atât. În private, înțelegi? Deci, na. Injective aici, dar nu are un pic seller, are și ăsta un pic de buy aici. Altceva, QNT urcă un pic, Pith urcă un pic aici, ne uităm și la el. Pith, uite, bă, are ceva buyer aici Pith-ul, ce-i drept, dar asta și ezit să-l vând momentan. Având în zona asta de jos de aici, pare că ți încearcă o nouă formațiune, ar fi frumos să întoarcă spre regiunea asta ca să vând. Pare că ți încearcă ceva aici în bottom-ul ăsta. Manta bearish s-a întors în range low aproape, bearish, totuși pe termen scurt pare că are lua un pic regiunea asta de aici de 1.83. Teta bine atâta timp cât menține regiunea de 1.8 și 1.4, 1.5. Daily bine și ori spare regiunea asta de teren, vreau să văd peste 2.2 ca să vedem ceva de acolo. E-Gold-ul că am ajuns și la el și apoi mergem la super chate. Deja 2 ore 17 minute. E-Gold-ul nimic nu s-a schimbat. Avem în regiunea 32, trebuie să o mențină. Trebuie să mențină 32 aici. 32 și apoi regiunea asta. Trebuie să o mențină. Pare că ți încearcă și asta așa un bată mai ciudățel aici pentru E-Gold. Un pic mai ciudățel. Dar pare că există ceva interes aici. Spre deosebire de TIA. Care e diferența? Sell, sell, sell. Ok? Sell. Pe TIA buy, buy. Adică buy e mult mai mult și vezi spike-ul de buy aici mult mai mari decât pe E-Gold. Ultimul mai mare pe E-Gold a fost aici în martie de-abia. Okay, în regiunea asta și aici în noiembrie spike mai mare de buy. Vrem să vedem încă ceva spike-uri de buy aici. Vezi? N-ai. Bine, asta e perpetual. Hai să-i facem E-Gold USDT. Să-i facem același grafic ca să nu ne înjure lumea. Da, aici similar a zice. Similar. Nu vezi spike-urile alea, mai spike-uri din martie aici. Similar cum ai văzut pe TIA, ok? Uite aici, în decembrie 2023, decembrie 2023 aici, regiunea asta, aici nu prea mai vezi pentru E-Gold, dar E-Gold trebuie să spargă 42-44. Bun, hai să ne întoarcem. Hai să ne întoarcem aici. Rapid, ne întoarcem să vedem super chat-urile. Mai stăm vreo jumătate de oră, cam așa. Mulțumim Ioanei că le-a strâns pe toate. Și o să luăm de la început. O fi și pe X-Portal ceva. Da, 015 gold am primit. Hai să începem cu asta de pe X-Portal. Why not? Daniel Niță mă găsit simplu pe X-Portal. Simplu. Ia să vedem. Ce facem cu SUI? Nimic momentan. Hai imediat îl analizăm și pe el. Am tot cumpărat alți pe toate dumpurile din 2024, tot cumpăr și parcă merge numai în jos. M-am plictisit să tot cumpăr și să meargă mai jos și mai jos. În sus crezi că mai merge? Păi unele au mers, depinde ce ai cumpărat. Acum dacă le-ai cumpărat toate pe alea care au mers doar în jos, n-am ce să fac. Dar cred că da, e vorba doar de timing și de timp. Momentan am zis și mai devreme. Încă suntem devreme în ciclu din punctul meu de vedere, mai ales pentru altcoin-uri. Vrei să vezi Bitcoin stabil peste 70-75 de mii și atunci poți să-ți faci speranțe pe asta, Dani. Dar întrebarea bună și validă, știi? Și validă pentru altcoin-uri. Bueno, ser, bueno. Bun, ce mai vedem pe aici? Dacă mai vedem ceva, dacă mai e ceva de văzut, dacă nu mai e nimic de văzut. Bună. Nu am deloc de expunere în AI, crezi că ar fi bine să intru acum în FED sau să aștept să și intru în ASI? Păi FED și ASI o să fie același lucru, adică o să fie același preț. Deci, dacă vrei expunere, dar ne uităm imediat și la asta. Începem cu primul super chat, imediat, ne uităm. Bun. Sunt 70% în piață, dar sunt confuz din cauza că dacă începe vreo recesiune în toamnă, simt că nu am destul cash. Dacă începe bull în toamnă, simt că nu am acumulat destul. Ce ai face tu în cazul ăsta? Păi, poate e prea mult pentru tine 75%. Din comentariul pe care mi l-ai zis, e fix asta. E prea mult. Ai pus bine întrebarea, că ești confuz. Nu mai fi. Zi, bă, aș mai fi confuz la 60% în piață? Nu. Păi 60% în piață îmi trebuie. Aș mai fi confuz la 55% în piață? Nu. Aș mai fi confuz la 50%? Da, că e prea puțin. Adică, din ce îmi zici tu aici,
Ai prea mult pentru ce ar trebui să ai, pentru că ești confuz, înțelegi? Din prima. Deci ar trebui să scazi, să zicem așa, pentru a nu mai fi confuz. Deci ai prea mult din punctul meu de vedere. Asta doar punctul meu de vedere. Bun, mai departe. Ce părere de proiectul Q al lui Răzvan Costin? E interesant, e acel proiect de minat, deci își faci un AI și minezi Q, îți pui ETH într-un pool, pool-ul ăla conține minerul tău AI, ok? Sau poți să dai join, din câte știu, la un e un pic mai complex, trebuie, cred că, explicată super simplu treaba. Și poți să minezi cu AI-ul pe care îl ai, moneda Q, ceva de genul ăsta, să pui la treabă minerul ăla AI pe care îl ai. E interesant, dar probabil e mult mai complex de atât. E interesant. Beam. Hai să uităm la Beam. Vezi că super chat-ul minim este 2, este 5, tu mi-ai dat 1,99. Nu e drept pentru cei de acolo, la Beam oricum o să ne uităm mai târziu. Steficu, citește în comentarii că e pentru analize pe grafic, e 5 dolari sau 25 de lei. De ce? Nu să mă îmbogățesc eu. Pentru a face live-ul mult mai calitativ. Unii au zis să urc la 50 de lei. Lăsăm la 25 momentan. RNT, meme coinul lui Tate, îl promovează pe X. Ce aș putea să zic de el? Ce aș putea? Nici nu e aici. Ce aș putea să zic de el? Adică se poate orice cu el, nu? RNT. Ăsta e sau? Nu pare. Acum nu știu. Dacă ăsta e sau nu. S-a dus în 51 și acum arată așa. Aceste meme coin, câteva portofele poate să-ți controleze toată lichiditatea. Deci na, aia e soarta. Acum nu știu cum, dacă e fair lunch, dacă nu e fair lunch, dacă două portofele dețin tot, dacă se duce la zero. Ce aș putea să analizez pe el? Zi-mi tu. Dar na, ai grijă când intri în monede astea care sunt promovate de superstare. Sau Daniel, poți face o analiză pe Call AI, Cole. Hai să vedem. Call AI. Pe ce? Mi-ai zis pe ce sau nu? N-ai zis. Facem pe Max ce atunci? N-aș putea să analizez pe așa ceva. Adică arată cam așa. Câte portofele crezi că controlează soarta acestei monede? Call AI, Zi-mi tu. Structura e că dacă pică sub zona asta de aici de lichiditate, 2-1, la revedere. Până atunci n-ai ce să zici de ea. Adică n-are lichiditate, n-are nimic. E fix pinks. E fix pix, adică n-ai ce să te uiți la ea. Adică asta arată și mai rău, nu știu. N-ai ce, adică asta te uiți și zici, bă, risc arunc semințe, dacă da, bine, dacă nu, bingo, știi, adică n-ai ce aici să te uiți pe el, e bingo, pur și simplu e bingo. E bingo, s-a strigat bingo, mergem sus, s-a strigat bingo, mergem sus, n-aș putea. Dacă măcar spargi regiunea asta de aici de lichiditate, ar putea, deoarece nu există mari holderi aici, ar putea veni o bală să facă asta, atunci da, ar putea fi interesant, 10 cenți peste 10 cenți. Nu zic să nu te uiți, dar ai grijă cât bagi în așa ceva. Ai grijă cât bagi. Salut Daniel, comentat de ce părere despre BB, stimă. Bounce Beat, hai să ne uităm. Arăta destul de binișor ultima oară când l-am analizat pe Patreon. Apropo, mâine avem update, mega market update, 2 ore, 2 ore jumate pe Patreon, care o să fie live. Cred că o fac undeva ora 3, ora 4, ora România. O să vă las comentariile în care puteți lăsa orice monedă de analiză vreți voi. Live trading marți. Marți o să avem și vin și cu update-ul pe portofoliu până joi. Bun, BB. 0,66 pentru BB. Bine, structura s-a dus în regiunea de 87. Cred că asta va atinge $1. Sunt șanse de a atinge $1. 1,06, 1,25. Momentan a atins 1,618 aproape. A fost foarte aproape de a atinge 1,618 și era normal o mică corecție de aici după ce a rulat atât. Ok, asta pe Binance, vezi, au market makerii de partea lor. Celelalte nu prea mai au market makerii de partea lor. Dacă ne uităm aici la Bounce Beat, bam, bam. Bine, atâta din când Bounce Beat menține 57 de cenți, bullish în continuare pentru Bounce Beat, probabil va face $1 și ceva și apoi vedem ce se întâmplă cu el de acolo. Binișor, binișor. Weekly-ul nu e grozav, deoarece a avut week-ul ăsta aici, vrea weekly-ul măcar peste 71.
Bun, o analiză pe Manta, te rog, Daniel, mulțumesc, facem. Manta. Bun, Manta, bun. Manta arată așa pe weekly, arată bullish? No way. No way, hai și selling pressure aici, n-arată ce trebuie din punctul meu de vedere. Hai să ștergem să mai analizăm o dată graficul ăsta. N-arată bullish, dar îți încearcă aici, măcar, spre deosebire de altele, s-a ținut mai bine. De exemplu, DIM s-a dus până în regiunea asta, și altele s-au dus până în regiunea asta de aici, Saga, ăsta măcar ți-a ținut range-ul ăsta, ceea ce e mai bine. Ai regiunea de 1.86, vrei să vezi urcare măcar peste 1.86 aici, cât de decent, pare că pe termen scurt va rula înapoi spre regiunea de 1.7, după cum arată aici. Ai avut aici un seller puternic, ai vedem cum arată selling și buying pressure aici, nu prea ai nici, ba da, ai un buyer aici, dar cam atât, și un pic de sell aici sub regiunea asta de buy, îți încearcă un bottom aici, bottom confirmat peste 1.87 și atunci am putea vorbi de regiunea asta superioară pentru Manta, încă ar putea performa, numai că trebuie să vedem măcar urcarea peste regiunea asta, bearish ar fi sub regiunea asta de aici, de 1.4, 1.5, 1.3, atunci avea targeturi sub regiunea asta de aici, de 0.7708, unde aș mai vrea să mai adaug în caz că, ok? Să-mi scad media. Și vedem după. Acum, dacă ăsta ajunge aici, probabil o să iau o decizie dacă ajunge înapoi în regiunea asta și văd că face asta. Deoarece nu vreau neapărat să fiu prins în Manta, nici măcar în portofoliu de risc, e de portofoliu de risc clar. Apare pe termen scurt, bullish, pare că încearcă ceva aici. Bucur Ciupitu, ți-am răspuns, much love. Poate la un moment dat un tenis. Sau Daniel, ce crezi e de narativa Runes? Sunt câteva listate pe Gate, X, Lobo, Satoshi, Memecoin Mix. Cred că poate să prinde și loc de creștere, dar ar putea. Cred că da. Uite, hai să uităm pe Satoshi. Nu e? Poate nu e scris așa. Da, bun. Satoshi USD. Nu știu cum era asta. Green Satoshi, Satoshi Island, Green Satoshi, ăsta e, nu e asta. Nu mai țin minte cum era. Meme Conmix, da, le știu pe astea, le știu, ar putea fi, dar din nou același lucru de semințe pe ele, dar ar putea fi o narativă pe ele la un moment dat, că multă lume a uitat de ele momentan. ECLD USD, Eternity Cloud. Da, Eternity bearish, nu s-a schimbat nimic, adică de aici, de când a picat regiunea asta, a atins targetul ăsta de 001 și pare că va merge spre regiunea asta de low, doar ce arată bearish. Uite aici selleri. Uite aici selleri, pare că se va întoarce aici cu timpul, în regiunea de 000506. Ăla e. Atunci a picat sub range-ul ăsta de aici, papa, la revedere. Numai că a picat, cred că am mai vorbit de el. Ți-a găsit rezistență, textbook. Mai e textbook, dar nu știu dacă poți să vezi vreun grafic. Bam, suport aici, a picat sub regiunea asta, rezistență range-ul ăsta de 2 ori, pa. Ok, la revedere. Acum pare că ți-a picat și sub range-ul ăsta atât timp cât rămâne sub 001, următorul target este aici, 005. Poate aici ceva, dar momentan nu prea bine. Satoshi Nakamoto. Ăsta vrei să zici. Satoshi Nakamoto. Dar unde îl găsim pe ăsta? Satoshi VM, ăsta e? Nu știu dacă ăsta Satoshi VM. Cred că ăsta era ragul ăla mai vechi, făcut de influenceri. Da, nici ăsta n-arată prea bine. Rex the Baby Angeli. Poate ceva de aici, vreun bounce ceva. Bun, mai departe. Sau Daniel, poți să analizeze pe ECLD? Bun, le-am făcut pe toate. Hai să ne uităm acum și pe asta românește. Am făcut EGLD, hai să vedem ce face Heart. Doar ce trebuie să mențină o zonă. Nu e asta, asta e Heart BTC. Mamă, uite volatilitatea aici pe Heart BTC. Heart USD. Heart USD 0017. Yep, trebuie să urce înapoi. Deci Heart, hai să refacem analiza. 018, foarte importantă regiunea asta, ok? Pentru Heart, foarte importantă regiunea asta, 0018 de aici. Dacă te uiți, da, 001875 weekly, dacă ne uităm, n-am mai închis
de pe aici, de prin februarie sub regiunea asta. Plus că aici ceva seller aici. Neapărat în următoarele săptămâni trebuie recuperată regiunea de 1.8 și apoi urcat peste 1.2.3 și atunci putem vorbi de range-urile astea superioare din nou de aici. În momentan n-arată fitness, ajungem și la linia asta de trend. Linia de trend vine regiunea de 0.1.3. Dacă ar mai fi sau m-ar interesa și n-am apucat să intru aici în hard, ar fi regiunea de 0.1.3 aici odată și ar fi regiunea asta de aici de 1 cent. Okay? Bun, am momentan un pic bearish cum arată momentan, dar vrem să vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare, care va fi una importantă. Azi ce mai face și EU, care și el trebuie să scoată capul neapărat în următoarele 2 luni, care arată așa, ok? Nu arată extraordinar. Dacă aș mai adăuga la poziția de U, primul buy l-am avut aici în portofoliul de risc la 6.2. Dacă aș mai adăuga, probabil ar fi spre regiunile astea de aici de low pentru U. Dar U, ce vreau să văd de la U? Vreau să văd fie bottom aici, în regiunea asta, bam, dublu bottom, și reluarea acestei zone de 6.1. Poate mai repede aș cumpăra aici, în regiunea asta, deoarece aici ești în no man's land. Asta e problema, ok? Pentru you, ești no man's land. Dacă văd urcare măcar peste un 0.5, ar fi din nou un caz bullish aici pentru o remontada. Până atunci, la fel ca Tada, nu prea mai are, ne uităm și la Tada imediat, nu prea mai are nimic până în regiunea asta de jos de aici, ok? Vedem ce vine, poate mai vin cu ceva știri, chestii. Dar vezi, dacă nu performează U, nu performează nici hard, dacă nu performează hard, nu performează nici U și neapărat ăsta trebuie să urce nivelurile astea de aici ca să fie primul proiect care să arată bine. Acum, mulți ar zice, bă, trebuie să ducă în sus de aici ca Tada să meargă, să facă. Poate mai bine așa, eu știu, vedem. Vedem, poate mai bine așa, picaj aici, mai mult acumulare în regiunea asta și de-abia apoi remontada în nivelurile astea superioare. Vedem, azi vedem și Tada USD, ne uităm imediat. PON 006, nu cred că ăsta e graficul, ne uităm pe Tada pe X Exchange, cred că e mai bun graficul. Da, asta românești sau semi-românești n-au o performanță extraordinară. Asta aplicat din 0.05, pare că se întoarce în 0.05. N-a ținut regiunea asta de 0.9. Papa, la revedere, v-am zis, dacă nu ține range-ul ăsta, textbook și ăsta nu a ținut range-ul ăsta. Bam, a venit și de blocările cel mai probabil, s-a dus în regiunea asta de aici, undeva la 0.053, ok? În range-ul ăsta low de aici, ok? Pentru Tada, asta ar fi ultima zonă. Pe urmă, dacă pică sub 0.5, ultimul range ar fi 2 cenți, ok? Aici pentru Tada, de unde a plecat în Launchpad. În Launch Pool sau cum se numește, bearish. Cât ai? Una? Bine, dacă o excludem pe asta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 săptămâni. 7 săptămâni la rând de Rect Baby Angeli și aici un investitor mare a dat Rect Baby. Bun, mai departe. Un live la Mr. Spread. Când te mai duci să-l inviți pe la tine? Front USD. Cred că reluăm. O să reluăm pe engleză, clar. Probabil în câteva săptămâni. Satoshi. Păi cred că l-am găsit. Satoshi. Nu? Cred că așa. Dar care e? Island Coin? Ăsta e? Poate nu e aici. Satoshi Nakamoto, ăsta e pe Gate.io. Da, ai ceva structură de buyere acolo, pare. Mai vine verdele acelea mult. O veni? Toată lumea speră. Uite, ai ceva aici interesant. Uite fluturile. Bam, stai așa. Să-l omorâm nou. Lasă-mă că e și el acolo. Îl ținem. Pe urmă văd breaking news a doua zi. Daniel Niță omoară fluturi pe live. Bun. Dacă ne uităm aici, 2, dacă ne menține 2, ok. Pare că pe termen scurt s-ar întoarce în regiunea asta de aici, cel puțin 2. Ar fi interesant sub 2 până nivelul ăsta de aici de 1.67, pare că da. Momentan pare un pic bearish aici, Satoshi Nakamoto, până când urcă peste 3, cam asta. Bun, altceva, domnilor, ce am mai analizat, o Solana, SolUSD, SolUSD, imediat ne uităm. Atenție la Moli, fac bear market, 162 aici,
pentru Solana. Solana e la un moment de decizie, momentul ăsta de 160-158 aici. Dacă săptămâna viitoare se tranzacționează sub range-ul ăsta, putem vedea undeva la 137 după. În regiunea asta vreau să văd neapărat pe 175. Pare că s-a diminuat un pic hype-ul pe Solana, mai ales toate ragurile astea care se dau acum nu sunt chiar bune. Aș vrea să văd închidere pe Solana 171. Ce mă interesează e de fapt e SolETH. SolETH. Încă se ține SolETH, dacă mergem pe un daily aici, încă se ține, dar uite ce sellere ai avut aici în SolETH. Ar putea fi un topi pentru SolETH, dar a ținut regiunea asta. Mare atenție la SolETH dacă vrei, nu știu. Sau te interesează paritatea asta pe SolETH. Și apropo, mi-am luat laptop nou, nu e ăsta, a mers 2 zile. Am dat, nu știu, $3.000 pe el, cred. 2 zile a mers. 2. Poate nu se mai deschide. La revedere, nu se mai deschide. Țineți tableta, același lucru. Am luat tableta, 2 zile, la revedere. Deci, da. Vedem când, dacă mai revine laptopul nou de 3.000. FED scade, ne uităm la FED imediat. Bun, deci asta ar trebui să fie 004150 aici, ar trebui să fie regiunea. Pentru a deveni bearish pe Sol versus ETH. Și o să dăm FED, că zicea cineva. Yes, sir, facem. FED. Bun. Da, nu-mi place ORN. Nu cred că va face mare lucru pe termen lung. E ceva play termen short term. Nimic long term. Nu place. Nu place. Pe termen lung, short term încă ar putea performa. Bun, FED 1.76. FED, ca să fie fake out, trebuie să reluăm suportul 1.86 neapărat aici. Parcă pe termen scurt îți încearcă ceva, un seller mare aici pentru FED. Mare seller aici și aici. Buyer nu prea vezi în momentul de față, ca să fie fake out trebuie să re 1.76, dacă nu, a spart nivelul ăsta care era foarte bun aici de triunghi ascendenți, l-a spart, rezistență, textbook. La revedere. Următorul nivel ar fi 1.33 pentru Fetch AI. Dar sunt speranțe în continuare. Vrem să vedem de aici. Pare că vreau un bounce din regiunea asta. Vreau să săptămâna viitoare. Dacă săptămâna viitoare în mergi se tranzacționează înapoi peste 1.86 și apoi se tranzacționează în 2.2 și ceva, probabil o face all-time high după. Pentru Fetch aici. Până atunci, suntem aici. Uite cum închide weekly-ul. Nu prea bine. Că închide sub 21 EMA, ce știm? Trendul bun, atâta timp când ne ține 21 și 9, închide sub 21 EMA, nu bine. RSI-ul pe weekly, nici el nu e grozav, pare că vrea mai jos aici, nu știu dacă am pus o linie de trend pe RSI, am să vedem. Ar putea arăta ceva de genul ăsta pe Fetch, vine la linia de trend, deci destul de clar că ar trebui să vedem un bounce mai devreme sau mai târziu de aici pentru Fetch. Deci nu arată bine în ce răstai eu pe weekly. Stocasticul e singurul care îți dă senzația că ok, ajunge într-o zonă interesantă. Ar fi interesant dacă ar atinge stocasticul ăsta, țineți ochii pe regiunea asta de 0.56 aici pe stocastic, sau hai mai sus, 3.2. Regiunea asta nemai testată din iunie 2023, ar putea fi o oportunitate de buy acolo pentru Fetch. Cross pe MACD, dar știm că nu crossul principal e problema, al doilea, adică dacă vezi asta, ar putea fi problema. Momentan, la fel ca ETH și poate mai merge un pic jos și apoi să face recross cel mai probabil și pentru Fetch. Okay. Deci Fetch, ca să nu fim atât de bearish, zice că un 1.35 ar putea fi încălzit. Dar vrem să vedem săptămâna viitoare, care chiar e importantă. Okay. Dacă reluăm regiunea asta de 1.86, dacă urcăm peste un 2, atunci probabil vom merge înapoi spre regiunea asta superioară. Momentan, pic bearish aici până când nu vedem ce se întâmplă cu range-ul ăsta. Monthly-ul încă bine aici, vezi că mă găsește suport la 21 EMA de obicei când găsește corecție, găsiți aici un pic de bani și apoi continuare, ar fi un $1, deci avea câteva zone să zicem pentru Fetch, dacă e să ne uităm și îți place Fetch, ai vrea să bagi în tristă, dacă vrei, îți dai seama că nu e sfat financiar, ar fi câteva zone aici pentru Fetch, hai să le vedem, hai să vedem pe pump-ul ăsta de aici. 0.5 deja ești, dacă ești un investitor de risc mai median ridicat, 0.5 poate ar fi pentru tine, ar fi regiunea asta aici de 1.83, apoi aveți 61.8 aici, în 0.44, 1.3 pe care l-am vorbit mai devreme, risc un pic mai scurt și apoi ar fi regiunea de risc low, 0.95, $1 până regiunea de 0.6, regiunea asta de aici. Nu știm dacă le vor atinge, de asta pe toate, de asta fiecare își face planurile cum vrea. Momentan pentru mine Fetch, ca să mai adaug ceva, probabil ar fi aici,
între 1.3 și 0.99 un dolar, ok? Ca să mai dau ceva, la poziția luată în 0.55 aici, în zona asta, ok? Bun, ar pe termen lung cred că Fetch va face mai mult, adică se va duce mai sus, zicem 5, poate 10, vedem. Bun, Fetch, cam asta pe Fetch, ce am mai putea analiza și ce am mai ratat aici dintre astea importante? Solana am făcut, Teta așa, Beam, că ziceam de el, Beam înapoi în range de zona 1, dar vezi aici un buyer mare din Coreea, similar s-a întâmplat și cu Multiverse X, același lucru s-a întâmplat și cu Multiverse X, Coreea, manipulare de piață, papa înapoi. Vrem să urcăm peste 3, n-a putut să menține 3, trebuie să menține 3 cenți ca să vezi orice de la asta trebuie să menține 3 cenți, dacă nu zona 2 aici, sunt pregătit, 1.5, 1.4, 1.6, deci astea sunt pregătit din nou pentru Beam în range-ul ăsta. Momentan încearcă, la fel ca Celestia, cât de cât încearcă ei să lupte în regiunea asta, peste măcar un 2.6 ar fi interesant ăsta. Se accelar, ai un sui. Hai un sui. Sui, 1.11 aici pentru Sui, bine în continuare, mai bine decât l-am lăsat, sincer să vă zic, dar la ce te uiți? La schimbarea de trend, același lucru ca pe Celestia, vrei să vezi urcare peste 1.2, măcar 1.2 weekly și atunci putem discuta de mai sus, schimbare de trend macro aici, all-time high, dacă asta e reacumulare, urcare peste 9 și 21 EMA cu suport, mai sus, ok? Momentan încearcă, vezi și aici niște buyeri cât de cât pentru Sui, cât de cât decent, pare că pe termen scurt va încerca un 1-2, 1-3, vedem dacă săptămâna viitoare închide peste 1-2, e un semnal că da, ceva se schimbă aici și vedem probabil o remontadă, la fel ca pe Celestia, un 12. Deci asta vrem să dăm Celestia, vrem să dăm Sui peste 1-2, Celestia peste 12, ca să putem zice, ok, piața se schimbă dintr-o perspectivă cât de cât bearish de câteva săptămâni bune, într-una bullish pentru încă câteva luni bune sau săptămâni bune în partea cealaltă, ok? Bun. Sei. Dar pare bullish pe termen scurt Sui. Bun, Sei, vedem la Sei. De ce e piața bearish? Unde e bearish? Bitcoin e 70.000 aproape. Where is bearish, sir? ETH aproape 4.000. Sau nu vă place Bitcoin și ETH? Sau măcar altcoinurile care performează, BNB sau altele? Na, nu e bearish din punctul meu de vedere piața. E bullish pentru monedele mari, cu capitalizare mai mare și bearish sau neutru a zice, că nu s-a întâmplat nici cu Celestia nimic, nici cu Sui, nici cu Teta, nimic. Adică e neutră partea asta și bearish cu astea cu capitalizare mai mici. Aia da, speculativă. Foarte speculativă. Sei, în zona 1, momentan Sei, aceeași problemă ca Celestia și cu Sui. Trebuie să urce măcar peste un 58-60 de cenți ca să putem vorbi de orice. Un pic mai slab reacția pe volum. De fapt ai și aici, dar mai slab un pic, arată mai bine Sui decât Sei în momentul de față. Asta pare că îți dă senzația că va veni în 0.41, pare un pic mai bearish ăsta. Dacă întâmplă și la RSI, da, pare un pic mai bearish. Un poco mai bearish aici. Așa arată Sei. Am zis și la Sui. Sui arată așa, ok? Mult mai bine. De asta dețin Sui și nu Sei momentan. Mult mai bine, pare că ăsta, mare atenție pe Sui aici. Pare că încearcă ceva și pe MACD. Asta vrei, te uiți pe Sui. Te uiți la un posibil recross din regiunea asta de jos, de aici, te uiți la un 1-2, potențial urcare peste 9 și 21 EMA și we are good to go, baby. La fel pe Celestia, urmăriți-le pe astea, că asta vor dea tonul. Avem pe Celestia, te uiți aici, urcare peste nivelul de 11, 5, 12, 2 și aici, nu știu dacă vedem ceva, ia să vedem pe MACD, cred că nu avem nimic pe MACD de ne uitat la TIA. Aici vrei să vezi măcar un daily care vine în zona pozitivă. TIA USDT, poate pe asta avem mai multă speranță. N-avem aici. Asta trebuie să ne uităm, ok? Trebuie să ne uităm la volum, trebuie să ne uităm la reluarea zonei de 9 și 21, mai repede 21 EMA pe weekly și trebuie să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă cu MACD-ul. Sui arată cât de cât interesant, sincer vă zic. Sui arată interesant aici. Ca și structură pe MACD, ca și structură pe weekly vorbesc, ca și structură pe MACD, structură pe stocastică aici, din zona de low. RSI-ul arată într-o structură cât de cât decentă pentru a rula măcar 53-ul. Volumul aici cât de cât bun și MACD-ul pare că se produce cross după ce a avut
epuizare pe salary aici. Sui 1 de urmărit pentru următoarea perioadă. Interesant. Interesant aici Sui. Și daily arată bine. Bun. GME. Vreau să intrăm la GME? V-am zis, mare grijă cu GME. Șanse să mai ajungă la 60. La 60, păi a fost. GME, astea sunt când nimeni nu mai vrea GME, atunci vrei GME. Când toată lumea vrea GME, vinzi GME. Adică, înțelegi ce zic? E 28 în momentul de față. A atins targetul de sell? Da, 65. Adică, dacă n-ai fost pe fază, era trasat deja. Și zona de suport era trasat aici, dacă ți minte, de când îmi făceam analiză de pe aici pe el, în zona asta, între 12.11 și regiunea de 10.4. Okay? Și apoi mai aveai regiunea asta de 4.4, care eu încă consider că va menține regiunea asta de aici și va atinge la un moment dat, în timp. Bearish, uite seller, pentru GME. Nu cred că ajunge acum. Cel mai bun scenariu al tău ar fi să revină aici și apoi să mai pompeze iar, dar nu cred că merge a 3-a oară, sincer. Ulciorul nu merge de 3 ori la apă. Vedem ETF și pe sol, sunt speculații. Nu o să vedem ETF pentru sol anul ăsta. Vă zic de pe acum. Per probabilități 80-90% și vă zic de ce. V-am zis că pe ETH vine, dacă nu acum, până la final de an. Nu există CME Futures pe Solana. Când o să vezi CME Futures pe Solana, să dăm deal. Până atunci nu. CME, că asta a fost marea chestie. Avem CME. De ce nu ne lasă avem și spot, știi? Gary, de ce vrei ca investitorii să fie Reg Baby Angeli? Și avem așa, avem BTC1, semnul întrebării. Ok, deci există. Asta e futures-ul. CME Futures a listat în topul din 2017 sau da, 2017 în top. A marcat topul exact. Bam. Ok, papa, la revedere. Deci îl avem și ETH1, pe care nu ne-am mai uitat de multă vreme. ETH1 semnul exclamării de aici, care și ăsta există. A stat aici în 2021. Ce să vezi? A marcat aproape top. Aproape, că apoi a mai fost unul. Bam, s-a dus Reg Baby Angeli de aici. Avem Solana 1? Sol? Ți-am răspuns la întrebare. Nu o să avem ETF pentru Solana anul ăsta. Întâi trebuie să avem CME Future și apoi, cel mai probabil ETF. Poate vine, dar momentan nope. Speculație proastă. Speculație proastă. Bun. Dacă am arătat ceva pe super chate, că nu vrem să ratăm, să ne înjure lumea. Și vorba despre Wormhole. Pare că Wormhole ar putea fi într-o formațiune interesantă de bottom. USDT. Azi dăm 0.67. Da, ar putea fi. Ne uităm aici și vedem range-ul ăsta important pentru Wormhole. Ai văzut aici niște selleri, nu prea grozav, vrei să vezi mai mult buying pressure, dar parcă ți încearcă cât de cât un bottom aici pentru Wormhole, regiunea asta. Parcă îți reacumulează, cred că time frame-urile mai mici îți arată mai bine un pic. Parcă se încearcă acumularea aici. Confirmarea 0.76 până atunci cred că n-a terminat încă dump-ul. Cred că va reveni aici încă o dată și apoi vedem ce se întâmplă din range-ul ăsta. Ar fi să-mi asum un risc, ar fi prima dată range-ul ăsta de aici, 0.44.052 și apoi undeva la 0.2. Okay? Pentru Wormhole. Dacă da, aici face bounce, face asta, bum, take profit până în regiunea asta de aici de 2. Cam așa a jucat Wormhole. Dar asta ar fi primul range care m-ar interesa. Pentru 0.50-0.44 și apoi mai jos în caz că mai câteva niveluri pentru el. Dar din nou portofoliu de risc pentru Wormhole. Momentan pe termen scurt pare că se va întoarce aici. DOT 2.0, mai exact jamuri la DOT. Hai să vedem DOT. Dacă ne dăm un pic pe Polkadot, mai facem și un dim, nu? Că ar fi interesant. Ce ați vrea? Lăsați comentarii. Că mai stăm aproximativ 10 minute. Daniel compare Sol ianuarie, martie 2020 cu TIA în aprilie. Da, pare. Am mai comparat asta în trecut. Pare la virgulă cât de cât, dar TIA trebuie să reia un 20 neapărat. ULD, ne uităm și pe ULD imediat. DOT în același range de bear până când urcă peste 9.90, regiunea asta de aici, sau măcar să reia un 8.7
5 până în 3 din nou regiune de reacumulare pentru Polkadot. Cred că cu timpul va ieși din range-ul ăsta în sus. Când Dumnezeu cu mila, îl așteptăm ca și cum vine, nu? Cu toate că n-am Polkadot. Dar din nou, dacă ar fi să acumulez, ăsta ar fi range-ul pentru a testa 22, 31, poate mai sus, rămâne de văzut. Dar n-ai volume. Hai să dăm dim. Dacă n-ați făcut deja, apăsați butonul de like, nu știu câte s-au strâns, dacă vă place. Vine, nu? Cu toate că n-am Polkadot. Dar din nou, dacă ar fi să acumulez, ar fi range-ul. O ducem în 1000. A testat 22, o ducem să nu o ducem 31, în 1000, asta poate e întrebarea. Mai sus, rămâne de văzut. Aici 1000. Bun, închidem aici că nu ne mai interesează și ne întoarcem aici. DIM. Da. DIM nu grozav până când nu urcă peste 3.5 pe care a încercat aici să urce peste 3.48, nici măcar n-ai avut seller prea mare aici, nu știu ce naiba se întâmplă. Pare că ulterior va testa un 2 înainte de orice aici pentru DIM. Nu poate, auzi în time frame-urile mici. Time frame-urile mici există speranța că poate face bounce încă o dată de aici, e dublu subsol. Bullish peste 3, peste 3,5 pentru DIM. Există ceva speranță aici, mai ales pe termen scurt, pe termen median lung, încă pare că nu-i la bottom. Speranța ar fi să-ți facă bottom aici între 1,98 și 2 și apoi să se reia regiunea de 5, poate o 7 la un moment dat în timp pentru DIM. Momentan, pic sub presiune aici pe termen median. Termen scurt parcă vrea un bounce. Altceva. Ce facem pe chat? ENA și cu ARB. ARB USD. Mai avem 10 minute, 8 minute, 10 minute. ARB USDT. Facem. Datorită ție sunt mai bine acum. Alin, datorită ție. Much love. Datorită ție, domnule. Ok, tu ți-ai făcut research-ul, tu ai ales să rămâi, tu ai ales să vezi lucrurile prin ochii tăi. Felicitările mele. Ok, arbitrum probabil reacumulare între 0,97 și regiunea de 0,7 o perioadă pentru ca ulterior să-ți pompeze din nou range-urile superioare de aici. 1,5, 2, 2,4 și vedem ce se întâmplă după, dar pare că range de acumulare similar cu ce vă stă aici. Aici a ținut ceva. Aici a ținut din range-ul ăsta până aici, a ținut undeva la 278 de zile. Aici ești de-abia, nu neapărat că trebuie să se întâmple la fel, dar aici ești în 77, vreo 200 de zile, te-ar duce în octombrie 2024, care spre final de an. Da, ar fi bine, mi-ar plăcea asta, de aici, doar ce o să mai acumulez range-ul ăsta pentru arbitru. Mi se pare un range bun, pentru cei care au răbdare pentru arbitru. Bine te-am revăzut, Daniel Mihai Ciocan, bine te-am revăzut pe chat. Aici, hai cu like-ul, oameni buni, pe voi nu vă costă nimic, apa este scumpă în Olanda. Bă, este, să știi, orice este scump în Olanda. În România poți să fii milionar, în Olanda poți să fii boschetar. Hai Aevo. Aevo 0,78. Da, Aevo, structura care trebuia să fie era asta, menținerea zonei de 1. N-a putut. Am vrut să văd dacă confirmă regiunea asta. 0,94, 0,991. S-a urcat peste, nu ți-a confirmat, asta era, vezi? Bam, da, aici pullback, confirmare regiunea asta, urcare peste 1,07. Așteptam asta pentru ceva longuri aici în regiunea asta pentru a testa 1,4. N-a făcut-o, a făcut invers, a dus în regiunea de low de 0,75 și acum ești no man's land. Again, ești no man's land aici pentru Aevo. Posibil regiunea 0,76-0,59 să fie un bottom cât de cât corect aici pentru Aevo. Bullish peste 1,07 pentru Aevo. Momentan pare că își va continua aici traiectoria înapoi în 0,76 și range-ul ăsta pentru a-ți reacumula regiunea asta, ca ulterior poate, Doamne ajută, pentru cei care au baguri să încerce ceva de genul ăsta de aici. Nu să se ducă în 0,23, ok? Dar sunt ceva speranțe, ai un buyer acolo, ceva speranțe sunt, dar vrei să o vezi. Până atunci, bearish, nu avem ce face. Dar boschetar de lux în Olanda, UK, etc. Da, am făcut sui mai devreme.
Banii care îi bagi în apartament în Olanda îți iei o vilă în Spania la mare. Corect. Foarte, foarte corect. Dar are și Olanda perks-urile ei. Infrastructură, liniște, chestii, trestii. Depinde ce-ți place ție în viață. Și ce-ți permiți. Bun. UiPath. UiPath ați văzut, s-a dus în cap. Mai mergem și la acțiuni un pic, să vedem ce se întâmplă pe acolo. UiPath 12. Am un buy, da. Am un buy pe UiPath un pic mai jos pe aici, pe în regiunea asta. Dar încă nu l-am luat, dar vedem. Mi se pare exagerată reacția pieței aici pentru UiPath, pentru ce s-a întâmplat. A posibil să fie pe remontada la un moment dat. Dar de când a spart 0.22, Rec Baby de aici, nivelul ăsta de jos, aici probabil să vin ceva buyeri. Dacă nu știți, eu și-a dat demisia și a revenit Daniel Dineș. A venit Dineșu înapoi. Am răbdare cu Path, e încă în portofoliu. Bun, ce mai vreau să facem aici? Bun, optimism am făcut mai devreme, te uiți. Humans am făcut mai devreme, te uiți. Atom, păi ce să ne uităm la Atom, că e un stablecoin de ani de zile. The Han de zile. Bun. Atom. Bun, Atom, dacă ne uităm aici la Atom, undeva 6.32 ar mai fi o zonă, acolo am cumpărat ultima oară. Momentan e în același range, nimic, până când nu rea 10.2, 10.8, nimic de zis de el. Nimic de zis, pare bullish pe termen scurt, așa un pic, pare că pe termen scurt, uite, ai măcar ceva buyer aici, vrea să rea regiunile astea superioare. Se vorbea de ceva split, ceva, nu știu, pe Atom. Să facă tokenomics-ul mai bun, pare că a murit povestea respectivă. Marius Roman, mersi pentru super chat. Am și uitat că am 4, zice Bucur Ciupitu. Asta e, când ești foarte bogat, uiți că mai e chestii pe portofoliu. Link. Mai știu eu pe cineva care uită că are bani în conturi. Asta e, când ai prea mulți bani și te dau afară, uiți că mai ai bani pe niște conturi sau mai deții niște acțiuni. Bun, link 16.16 aici. 16.16, da, link încă bine, încă ok, dacă te uiți aici la link. Încă ok, că atâta timp ne ține 12.4, 11.5, ok. Așteptăm nivelurile astea superioare de 29, 30, 40 pentru link. Cred că ulterior vom vedea. Uite, ai buyer aici pentru link. Deci ai încredere aici pentru link. Filecoin. ULD, nu? Ați vrea să ne uităm un pic că vine deblocarea în iulie. Mare atențione! Bun, Filecoin e același lucru. Bă, măcar ai ceva buyer aici pe Filecoin. Măcar ai. Ăsta cred că da, cred că ulterior cred că e în bottom în continuare, cred că formează un bottom aici. Cât va dura bottom-ul ăsta? Ne închinăm cu 3 mâini, nimeni nu știe exact. Dar pare că din nou e în bottom. Ulterior posibil să vezi range-urile astea de aici, delimitate, cu portocaliu pe ecran. E încă ok, numai că răbdare. Dacă vine aici, din nou zonă de acumulare sub 4, 5, 4, 6 pentru Filecoin. Dar uite că n-arată rău, adică dacă te uiți la structură. Un buyer puternic aici, structură de numai minime în urcare. Adică na, asta vrei să vezi în mare parte în bottom. Bun, ULD, da, ULD și cred că ieșim după ULD. Bun, ULD 4.25 pentru ULD. Vin deblocările începând din iulie. Dar vine și un eveniment important, nu știu ce lansează A-Chain. Nivelul ăsta de 3.78 ar fi relevant. Dacă pică regiunea asta, nu știu, poate au o decizie să nu mai rămână în ULD după iulie, rămâne de văzut, dar n-arată prea bine. Arată prea bine, s-a găsit rezistență 9 și 21 EMA, de obicei asta se întoarce 2.4-2.1. Nu-mi place structura. Trebuie să-mi reia măcar regiunea de 5 și ceva ca să vorbim de bine de ULD. FED arată bine pe termen scurt, vedem săptămâna viitoare trebuie să rea 1.8 sau măcar 1, da, 1.8 trebuie să rea 1.85 ca să putem zice că a fost fake-out ce s-a întâmplat acum.
pentru el. Bun, cam atât pentru astăzi, zice că a intrat bine. Mergem un pic pe acțiuni și terminăm aici. Ne vedem miercuri, clar. Miercuri pe FOMC, puternic live. Țineți-vă resuflarea pentru FOMC, că poate să decidă ce se întâmplă în următoarea perioadă pe vară și imediat vorbim acum la final. Ten-year Treasury a avut aici un pump frumușel, asta înseamnă că Claudiu Drăghici, mersi much love pentru comunitate 10, Daniel Înță membership, loviți comentariile. Treasury Bonds, TLT. Bun, TLT. Ajutăm la TLT 91.5 aici pentru TLT. Părerea mea că ăsta încă formează un bottom, dar încă nu este vremea lui. Vremea lui ar fi aici, dar ți-ar face un dublu bottom și aici ar trebui să ai ochii cât cepele. Când ăsta face dublu bottom aici, regiunea asta. Ochii cât cepele pe piață atunci. Până atunci nu e așa rău. US2, US2 și US10 arată cât de cât bine pe partea de obligațiuni pe yield-uri. Vrem să vedem și yield curve-ul, încă stă binișor aici sub... ok. Șomajul a urcat un pic peste 4%. Vorbim acum la final. Atunci ce s-a întâmplat pe Stonks la final de săptămână. Nvidia 1200, nu știu dacă mai e pe locul 2, a trecut de Apple, acum cred că pe dump-ul ăsta nu. V-am zis de Nvidia, este o bulă? Păi uite-te tu la grafic și zi-mi dacă este o bulă. A? E Nvidia o bulă sau? Ia uite la graficul ăsta. Nvidia un fel de Bitcoin fără pullback. Adică, na, clar că este o bulă. What the F? Este o mega bulă, adică uite cum arată numai de aici. Numai de aici cum arată. Înțelegi ce zic? E o mega bulă. Numai că nu cred că se sparge acum. Multă lume ar aștepta să se spargă acum. De obicei se sparge după split de 10 la 1, după split la 36 luni. Uitați-vă la split după 36 luni. Similar cu ce s-a întâmplat pe Tesla, nu mai țin când a făcut split-ul, dar split-ul ăla la 36 luni a mai crescut după split, asta ca să înțelegeți, și asta mă aștept și la Nvidia, de asta n-am vândut decât o parte din Nvidia. Aici, entry-ul public la 200 și ceva pe Nvidia. În regiunea asta, uite entry-ul aici, 210 pe Nvidia, între timp mai mult de 300 și ceva la asta, am văzut o parte și restul o lăsăm. Încă arată bine, a închis bine încă săptămâna, nu e rău deloc Nvidia aici. S&P-ul scâție un pic, dar nici el, uite, all time high, a salvat vineri cât de cât. A salvat vineri, de asta zic, reacție un pic ciudată, nu poți fi bearish pe Bitcoin și pe piață cripto, din câte S&P-ul arată așa, știi ce zic, adică ți-a făcut all time high din nou aici, regiunea asta. Arată bine. A atins targetul totuși, de aici, de median 5368, mai avem unul mai superior. Asta e targetul median de bull. Aici cred că vor începe ceva probleme, odată ce testăm spre regiunile astea, 5600, 6000 poate aici, ăsta e target median, target superior ar fi undeva spre 6000 pentru S&P 500. Ne intrăm spre zonele astea. Aici n-am putea face greș. Momentan nu zice, e o reacție un pic ciudată pentru cripto vineri. Am zis de lichidări. Se mai întâmplă asta în cripto, ceea cineva că n-am văzut, Doamne, m-a lichidat, n-am văzut în viața vieților mele. S-a întâmplat pe cripto mult mai rău, adică imaginează-ți că în 2021 Bitcoin a luat în 55.000, s-a dus în 30.000 în 2 candele de câteva ore. Sau o oră, nici nu mai știu exact. Ăla dump, tată, ăla dump, sau Corona dump din 9.000 de dolari, 8.000 de dolari în 4.000. Sau s-a dus la 4.000, cred că a fost mai jos, 3.000 ceva, 3.000 ceva, 3.800 ceva, alea, tată. Nu ce, bă, ăla-i dump de vineri. Dar l-am mai dat celor care sunt prea mult cu leverage, le-a arătat un pic pisica, aia doar o arătare de pisică, adică e doar o arătare de pisică. Imaginează când ai poziții și întregi dimineața nu mai ai niciuna. Din 15 nu mai ai niciuna. Alea, tată. Alea, asta ce vineri a fost o nimica toată. Adică bine ați venit în cripto pentru cei care sunteți noi. Bine ați venit, dar vezi, asta e. Piața îți dă senzația că nu se mai poate întâmpla așa ceva și deodată te rupe. Claudiu Drăghici, mersi pentru încă 10. Mulțumesc lui Claudiu. Bun, S&P-ul încă bine, nu poți fi bearish pe Bitcoin cu așa ceva. Adică, piața tradițională all-time high, de ce aș fi bearish? Why should I be bearish, sir? Vine Jerome, vorbim imediat despre Jerome, Nasdaq-ul și el stă bine, nu știu, era pe aici pe undeva.
Unde e Tesla 177, da, încă nu sunt prea buni și pe Tesla, dar uite, asta se va întâmpla și cu Nvidia, același lucru. Mulți nu am mai văzut niciodată așa ceva ce s-a întâmplat pe Nvidia, niciodată n-am mai văzut. Iată Tesla, iată Tesla, vă arată tata Tesla aici, pentru cei care n-au fost aici în 2020, 19. Iată Tesla, niciodată, da, uite Tesla, a făcut split-ul, aici, nu mai știu, pe regiunea asta, nu mai țin minte când s-a întâmplat split-ul, similar. Am mai urcat un pic și direct. Așa voi vedea și Nvidia, similar, adică. Și acum apare un fel de distribuție aici, un pic mai complex să vedem pentru Tesla. Am luat o primă poziție în Tesla, 150, am așteptat range-ul ăsta de ceva timp. 150 am intrat. Pe termen scurt arată că ar vrea sus, nu jos, în momentan. Unde e Nasdaq-ul? Here, o 19.000 pentru Nasdaq. 19.000 de bastoane pentru Nasdaq. Un pic mai bearish decât S&P aici pe daily. Weekly-ul, na, încă bine, na, all time high pentru Nasdaq. Ce naiba? Ce naiba? Targetul median de bull market 20.000. Ne facem speranță la 20.000, tată. Nu cred că avem la 19.000 să opresc la 19.000. Încă bine piețele tradiționale. Încă bine. Hai să ne uităm un pic la Forex. DXY. Da, uite, DXY ar fi aici. DXY-ul știm foarte bine că are tendința să urce în FOMC. Uite ce dildo a pus aici. Am văzut că a tăiat ECB-ul dobânzile, când am vorbit despre asta, pentru cei care au mai rămas, o vedeți acum, asta, să zicem așa, mai ratat. ECB-ul, Banca Centrală Europeană cu Lagarde, au ridicat mai târziu decât Jerome și au tăiat mai devreme decât Jerome, dar asta îți dă din nou imbold-ul că ai putea să vezi din nou tăiere la un moment dat. Și pentru piețele din US. O analiză pe SAUSD termen scurt face. Bun, DXY arată cam așa. De față și pare că urcă în FOMC. Am mai văzut asta și în trecut. Dacă ăsta urcă în FOMC, probabil vei vedea dump. Dacă piețele scad în FOMC, probabil vei vedea pump. Ok? FOMC ce cred că se va întâmpla? Jerome va lăsa dobânda la același nivel. Nu cred că. Ce? Iunie. Nu cred. Trebuie să vadă mai multe date. Dacă șomajul urcă 4,2, atunci vorbim, dar până atunci nu cred că. Dar ăsta ar putea fi problema pentru piețe la început de săptămână. DXY-ul aici, care e un pic în urcare, ar putea testa 105, 105.8 înainte de FOMC și apoi dump. Euro versus dolar pare bearish, corect, după ce am văzut că Lagarde a tăiat și era normal să fie bearish. A făcut un pump la început, eram what the fuck? Am zis cum pump? Și pe urmă a venit candela, un pic întârziată, dar a venit, adică, înțelegi, a venit. Un pic mai târziu decât era așa, dar totuși vine la un suport aici la 1.0775, probabil să vedem mai jos până în FOMC, probabil vedem aici undeva în 1.071, țineți pe radar. Regiunea aia. Bun, hai să ne uităm aici, să ne uităm un pic la SAUSD. Bun, SAUSD. E aur, nu? Aur trebuie să fie, da. Este aur. Este aur. 2294, termen scurt, ai zis. Îți dăm un daily pentru aur. Aur a crescut și el și acum pare că dă înapoi aici. Gold spot, ciudățel. Pare bearish, dar pare că vine la un suport. Vreau să văd și 4 ore. La 4 ore niște sări aici măricei. Cred că vine la un suport. Probabil o să vezi un bounce din range-ul ăsta. 2264-2280 pentru aur. Dar un pic bearish aici. Nu e o formațiune prea bună pe termen median. Ai putea să vezi probabil chiar 2000 și un pic. Regiunea asta de aici, 2174 și 2178 după bounce-ul ăsta de aici care ar putea veni realist vorbind pentru el. Ok? Dar cam atât. Cam atât de la aur. Bun, mai e ceva pe aici de analizat. Mai ar fi niște commodities un pic. Gazul natural își revine frumos aici, frumusețe pe gazul natural, poziție foarte frumoasă aici. Regiunea asta ar fi undeva în 3.5 pentru gazul natural. Ar putea fi un target și probabil o corecție de acolo. WITH-ul încă nu și-a atins, asta înseamnă că nu suntem încă în zona de recesiune. A regiunea asta 472, 422, încă o menținem pe radar în regiunea aia. Vrem să dăm și Orange Juice, în sfârșit pică de aici, dar încă bullish, dar pare că asta e fake out și va menține regiunea asta de
Nu va menține regiunea asta de suport. Mai avem și crude oil 75, ceva pump ar putea avea în FOMC sau... Nu, stabil probabil în range-ul ăsta, cu timp probabil 70-67, nu știu dacă urcă mai mult de 76. Bun, hai să vedem la ce se așteaptă inflația, că avem și inflația în aceea zi. Hai să vedem. Aici până la final Daniel Mihai Ciocan, much love. Nu plecăm, domnilor, nu plecăm. Nu plecăm de pe investiții. Bun. Avem așa, avem pe 12 FOMC, și avem și Economic Projections, pe asta nu văzusem și am omis-o, avem și proiecțiile economice, care asta o să fie cireașa de pe tort, deoarece probabil va rămâne la 5,5 unde este așteptată. Avem proiecțiile economice, acum a trecut timpul, ireal cum au trecut 3 luni de zile de la ultimele proiecțiile economice de aici. Conferința la 9:30 ora României, aici putem să vedem și decizia la 9, deci începem live-ul pe la 8, pe la ora 8 ora României cel mai probabil, ok? Și avem inflația la 3:30 ora României, core și CPI, interesant aici de văzut, interesant să vedem core-ul care așteptarea e undeva la 3,6, consensul e la 3,5, deci în zona asta și probabil o să rămână așa, zic. Aici și hai să ne uităm și la simplă, da, simplă ne-ar mai interesa, unde e asta, 3,4, probabil vom vedea ceva, nu cred că vom vedea mare lucru aici de la inflație, ar fi interesant și inflația să urce când șomajul urcă, dar nu cred că suntem încă în scenariul ăla, nu cred. Bun, cam atât pentru astăzi, dacă v-a plăcut aici, aveți aici butonul de like, nu știu câte s-au strâns, dăm un refresh și vă las cu muzica pe final, așa, v-am făcut un mix mișto pe final și vă las cu muzica de final și noi ne auzim miercuri, 993, 7 like-uri și îl bubuim la 1000, din nou vă reamintesc că avem un sponsor pe canal, la XFi, exchange de cripto românesc, îl găsiți aici, NordVPN aici în descriere dacă vreți reducere vreo 60 ceva la 100 pe 2 ani, danielniță.ro shop, aveți pe Danielniță multe știri, multe chestii, puteți să intrați în zona respectivă, aveți Bybit-ul aici, probabil ceva promoții cu ei, nu știu, câteva bilete la Beach Please, ceva poate mâine, eToro, aveți aici pentru acțiuni, pentru ETF-uri, pentru ce vreți voi, le găsiți aici, desigur aveți Trezor, Ledger, toate în descriere. 3 ore, 12 minute, ne auzim miercuri, stay safe, much love. Welcome. See ya. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea. My colleagues and I remain squarely